Atenție! Acest video este destinat exclusiv persoanelor cu vârstă de peste 18 ani. Episodul are scop informativ, iar opiniile exprimate aparțin invitatului și nu reflectă neapărat un punct de vedere comun. Mulți o spună, uite, tu ești îmbrăcat diferit. Am avut sex cu cineva din partidul Ușor. What the Atunci a fost prima dată când cineva a aflat că tu ești gay? Da. Cătălin Lungu e gay sau nu e gay? Eu mă uitam la el cum el se masturba și... Domnul Sată, dacă vă uitați la acest video, unde sunt casele pentru comunitatea LGBT? Ați spus că le cumpărați 1000 de case? Eu chiar am un tricou pe care scrie Gamma Sec. Așa o întrebare, mărimea contează? Eu nu am ales să mă nasc, tu ai ales să mă naști. Pentru a petrece timp frumos cu starețul. Și a refuzat sau că n-ai vrut? Tu ai încercat vreodată cu o fată? Mă, ești frumos, dar nu. Pe 4 roți, show în care vedetele își arată bijuteriile pe care le conduc, dezvăluind dacă într-adevăr au ajuns la un anumit succes sau poate doar ei consideră așa. Un nou episod pe 4 roți este un episod mai specific, fiindcă o să fie o temă foarte tabu și anume cum e să fii gay în Moldova, cum e să fii homosexual. Alături de mine este Vasile. Noroc. El este un băiat... Un gay. Un gay, da. Bine mă mir faptul că tu, adică ești deschis și vrei să te expui așa de public. Asta cumva nu te incomodează? Da, de ce nu m-ar incomoda felul meu de fi? Fiindcă cunosc multe persoane care cumva se ascund de asta, de tema dată. Da, pentru că există multă rușine și oamenii încă nu înțeleg acest lucru, dar asta nu înseamnă că asta este greșit. Am înțeles. Uite, de obicei la noi invitați să vin cu propria mașină, tu nu ai mașina ta. Da. Ok, noi să mergem cu mașina noastră, fiindcă asta este formatul 4 roți la care discutăm și în mașină. Ești gata? Să Da, discutăm hai. tot. Mergem, Da, dăm bătaie. Sunt foarte gata. Vasile, uite, prima întrebare, cum ai ajuns să fii gay? M-am născut. Asta te naști? Da. Asta nu devine în timp. E ca cum tu te-ai născut heterosexual, așa m-am născut eu homosexual. Dar tu nu știi că sunt heterosexual. Eu asta par, tu asta Îmi observi? pare foarte rău că mi-am asumat orientarea ta sexuală. Am făcut o greșeală. Nu. E interesant, adică tu deodată asta observi, că eu sunt hetero. Adică nu sunt... Mi-am asumat, nu am observat, mi-am asumat. Ți-ai asumat. Da. Am înțeles. Pentru că ai făcut acest disclaimer. Nu promovezi nimic, nu fac nimic. Da, Ah, și mi-am ok. asumat. Dar, adică, un lucru trebuie să fie clar. Toată lumea are o orientare sexuală. Orientarea sexuală e de cine noi ne îndrăgostim. Și asta nu e adică tu nu faci o alegere conștientă. Tu pur și simplu știi că cineva știe că se îndrăgostește de femei, dar cineva știe că se îndrăgostește de bărbați. Dar cineva știe că se îndrăgostește de ambele sexe, și de femei și de bărbați. Dar e posibil ca să fii în timp, dar nu din naștere, cum te-ai spus. Așa am născut. Adică Nu se dezvoltă. nu se dezvoltă ea. Hai să facem un exercițiu. Dacă eu te-aș forța să te îndrăgostești un bărbat, ai putea să te îndrăgostești de un bărbat? Nu știu, te-aș amenința chiar cu moartea. Ok, dar dacă te afli în cercul a 5, nu știu, homosexuali, gay, asta Nu devii homosexual. Nu? Hai așa, eu am crescut într-un sat, în Micleușeni, într-un sat cu 2000 de locuitori și tot ce am văzut eu acolo au fost oameni heterosexuali. Am devenit eu heterosexual. Argumentul tău este că dacă vezi devii, eu nu am văzut, nu erau alți homosexuali deschiși în satul Micleușeni. Eu nu am văzut asta. Ba mai mult, eu nu am avut acces la internet, adolescență, ca să văd exemple în internet. Deci argumentul ăsta nu stă în picioare. Deci tu, uite, așa ai apărut și așa cu idee dată continuă. Da. Am înțeles. Continui. Nu e o idee, asta e o orientare sexuală naturală. Nu, eu înțeleg. Nu, eu pur și simplu vreau să folosesc cuvintele corecte, ca oamenii să înțeleagă. Deci toată lumea are o orientare sexuală. Orientarea sexuală e despre cine noi ne îndrăgostim și cum e ok să fii heterosexual, la fel de ok să fii homosexual sau bisexual. Uite, în tot episodul ăsta, eu poate să mă râd de multe ori, asta e o reacție de-a mea, fiindcă asta e ceva nou pentru mine, ca să nu crezi că e o jignire sau ceva. Absolut. Hai așa să spunem oamenilor care ne urmăresc că atunci când tu mi-ai scris, eu ți-am zis, hai să nu fie un episod în care eu explic foarte multe lucruri din perspectiva mea, dar să fie un episod în care tu întrebi orice vrei tu să întrebi. Așa și o să fie. Și am spus că am să răspund la asta. Sigur. Spune-mi, te rog, cum te privește familia ta? Cum a fost la început? În termen era interesant asta. La început, la 17 ani, când ei m-au forțat de fapt să fac un coming out, bunica citise comentarii. Ce înseamnă coming out?
Adică Pentru mulți care a nu știu. recunoaște și a spune deschis că a spune public orientarea ta sexuală sau a spune într-un anumit grup de persoane, adică a ieșit din dulap. Bunica mea citise mesajele mele de pe Skype, pe vremea aceea exista Skype. Citise mesajele mele de pe Skype cu boyfriendul meu de atunci și când am venit de la școală, de la liceu, ea m-a întrebat și eu am început să plâng și i-am spus că da, sunt gay. Și s-a început tragedia foarte mare la început. Ei mi-au zis să merg la biserică, atunci încă mai lucram la biserică, să merg, să mă spovedesc. Am mers. A fost o perioadă foarte grea în viața mea, pentru că în momentul ăla eu eram un adolescent de 17 ani, super speriat, care nu înțelegeam ce se întâmplă. Părinții mei m-au obligat să fac un coming out. Iarăși un coming out pe care eu nu înțelegeam ce înseamnă coming out. Eu nu înțelegeam pentru mine ce înseamnă să fii gay. Eu doar exploram, doar aveam și eu această emoție adolescentine de a te îndrăgosti, de a face sex. Deci atunci a fost prima dată când cineva a aflat că tu ești gay? Da. Prima persoană a fost bunica. Da. Și vreo 3-4 ani noi nu am comunicat despre asta. Ei credeau că eu am să devin normal, eu fiind deja normal. Dar de la ce vârstă tu simțeai că, uite, eu sunt așa? Încă de pe la 12-13 ani, când am început deja să am primele poluții, sau poluții, mi se care scam, ejaculări noaptea. Masturbare, gen? Nu, până la masturbare. În adolescență, când are loc trezirea asta hormonală și poți să ai visuri sexuale și gen și ejaculezi prin somn. Se cheamă poluții nocturne, ceva de genul ăsta. Mulți nu știu despre asta, nici eu nu știam. Nici eu nu știam. Nici acum am aflat că așa se numește, de fapt. M-am speriat foarte tare pentru că eu când visam că făceam sex cu un băiat. Și am început să mă întâlnesc cu un coleg de-al meu din școală și noi împreună ne masturbam. Și el zicea că el se gândește la fetele din clasă, dar eu nu mă gândeam, eu mă uitam la el cum el se masturba și eu masturbam. Ok. Iar așa. Asta încă până la 17 ani, pe la 12, nu știu cât pe acolo. Dintotdeauna așa am fost, dar că de ce ți-a timp să-ți dai seama și mulți consideră asta ca legi, este că noi ne uităm și nemai văzând alți oameni ca noi, ne speriem, crezând însă și noi că asta este ceva greșit. Plus vedem glumițele care se fac, știm din online stereotipurile și începem să ne urâm însuși pe noi singuri. Iată de ce mie mi-a fost greu să fac un coming out părinților mei, pentru că eu nu înțelegeam ce se întâmplă cu mine. Dar poate eu eram doar bisexual, spre exemplu. Eu vorbesc acum de exercițiu imaginație, dar eu înțelegeam, dar nu aveam cuvintele necesare ca să pot să explic ce se întâmplă cu mine. Și atât de asta a fost foarte dureros, pentru că preotul după asta a spus altor oameni, cineva a făcut un cont, mi-a scris pe Mamba. Mamba era un site care te poți să te cunoști dacă ești gay, era deschis pentru toată lumea. Și el mi-a scris, dar era un cont fake, fals, înregistrat apelurile telefonice în care noi mai vorbeam și spuneam că îmi place de el sau că eu sunt gay. Și cineva m-a șantajat că dacă nu o să dau bani, aceste înregistrări vor fi publice. Nu și-a fost făcute publice pe Одноклассники. Dar eu acum râd și mi se pare o experiență din trecut, dar atunci la 18 ani, când toți din sat au aflat, 2000 de locuitori, eu m-am simțit foarte în nesiguranță, mi-a fost foarte greu. Nesiguranță din ce motiv? Adică te gândeai că cineva poate să te bată sau ce? Da, au fost cazuri în care cineva chiar m-a urmărit, eu veneam de la școală și cineva m-a urmărit, a început să mă numească hei, pideras, bla bla bla. Și eu m-am speriat foarte tare și am început să merg mai repede. Așa am intrat în o gradă și el a continuat mai departe să strige și m-am speriat foarte tare pentru că oamenii sunt răutăcioși și ei cred că au dreptul să te bată sau chiar să te omoare doar pentru că ei nu înțeleg anumite lucruri. Iată, asta mi se pare super inuman, iată, asta mi se pare anormal. Asta este anormal, de fapt. Faptul că eu sunt gay nu influențează și nu schimbă viața absolut la nimeni din jurul meu. Tocmai de asta nu înțeleg că agresiunile astea să bați pe cineva. Ce o schimbi că tu ai să bați? Ce el nu-ți mai fie gay sau ce o schimbi? Da, nimic, corect. Și așa a fost primul meu coming out. Acum cu părinții mei foarte bine. Am mers în terapie, am lucrat cu ei. Mai ai frați, surori? Mai am o soră, o mai mică decât mine. Și ea tot m-a ajutat foarte mult. Și a mai contribuit la schimbarea asta a percepției, faptul că
Părinții mei au și plecat peste hotare, au și fost. Ei erau plecați deja când când am făcut coming out-ul, adică când bunica m-a forțat. Ei văzând care este atitudinea față de persoane LGBT din țările europene, că și acolo există discriminare, dar oricum nivelul de acceptare este mult mai mare. Ei au început să se întrebe, să-și pună întrebări, dar într-adevăr este așa greșit cum mi s-a spus sau doar pur și simplu sunt niște stereotipuri. Și asta a ajutat foarte mult. Plus, sora mea i-a zis mamei direct că tu plângi și îmi zici mie că ți-e frică că el o să sufere sau că nu o să fie acceptat când tu singură nu-l accepti. Și acesta a fost un moment când mama mea și-a dat seama că într-adevăr face ceva greșit și că iubirea ei față de mine nu s-a schimbat. Absolut. Da, sunt chestii pe care ea nu le înțelege în continuare, dar asta nu înseamnă că nu mă iubește sau că nu mă acceptă. Vasile, spune te rog, asta e un club, e o cafenea, ce? Că se numește? E un spațiu, Queer Cafe, pentru persoanele LGBTQ+, și aliații săi. Asta să înțeleg homosexual și ceva? Încă ceva? Așa, hai, LGBTQ+, ca să spunem ce înseamnă acest acronim. L înseamnă lesbiene, gay, bisexual, trans. Gen, toți împreună aici. Queer, persoane queer plus, da, și celelalte identități. Și este un spațiu de activități condus de persoane queer pentru persoane queer, mai pe scurt. Ok, gen asta, persoane care toți sunt de astfel de orientați și au făcut așa un... Din comunitatea LGBT, da. Tu deseori vii aici? Da, deseori sunt... Ce-ți faci aici, că eu să înțeleg? Eu văd o ce organizează evenimente. Evenimente de care? Este un spațiu. Gen, vă vă donați toți între voi și faceți ceva. Queer Cafe ne găzduiește pentru că ei ar trebui să fie în vacanță. Însă suntem aici în camera de coworking, adică persoane queer care vor să lucreze într-un spațiu prietenos sau sigur ar putea să vină să lucreze aici. Ce poți să lucrezi aici? Pentru fiecare proiectele lor pe care le au, nu știu, ca un coworking space, da? Ți-ai calculatorul, ai venit și ai lucrat de la o măsuță de aici. Deseori aici mă întâlnesc cu prietenii mei, stăm, discutăm, planificăm anumite lucruri pe care vrem să le facem sau am avut chiar și zile în care am venit și am avut anumite discuții, lecții. De exemplu, am vorbit despre cum schimbările meta influențează și promovează discursul de ură în online, în anumite contexte și cum am putea să ne protejăm de acest fapt. Da, deci este un spațiu în care poți să fii tu, poți să te simți în siguranță, hai să spunem Mai așa. sunt așa spații în oraș, în Chișinău? Este doar Queer Cafe, care este deschis în practic în fiecare zi pentru oamenii din comunitate și este Gender Doc. Tot poți să mergi la evenimente, dar trebuie să verifici când ei au evenimente și mai putea să mergi la evenimentele lor. Adică nu este deschis publicului chiar în fiecare zi. Din ce am observat afară, sunt cu gratii, da, sunt cu gratii. Asta dintr-un motiv oarecare cu oamenii sunt strani, nu știu, ați avut cazuri sau ceva? Sau? Este un motiv de siguranță. Întotdeauna când vorbim despre persoanele din comunitate, siguranța este un element foarte important. Pentru că, din păcate, trăim încă o societate homofobă și ar trebui pur și simplu să luăm anumite măsuri ca să ne asigurăm că o să fim în siguranță. Și de asta sunt aceste gratii afară. Plus au fost cazuri când oamenii au aruncat cu ouă, spre exemplu, în fațada clădirii. Când clădirile de alături nu au așa ceva, doar asta. Da, astea sunt crime motivate de ură, adică există criteriu clar că aceste persoane discriminează comunitatea LGBT și ei comit aceste crime din ură. Și ele se pedepsesc legal, apropo. Legea în Republica Moldova pedepsește crimele de ură față de grupurile vulnerabile, printre care se numără și comunitatea LGBT. Adică dacă tu comiți o crimă, un act și este motivat de ură, o să fii pedepsit atât penal cât și contravențional. Ai mulți prieteni care sunt homosexuali? Am mulți cunoscuți din comunitate, da. Prieteni noi? Prieteni, am și prieteni, dar sunt mai puțini. Dar ai și, nu știu, prieteni care sunt heterosexuali? Da. Cum privesc ei asta? Suntem prieteni. Privesc bine. În orice caz nu se influențează unul la altul, adică... Nu. Bine, hai să luăm așa. Cunoști pe Cătălin Lungu? Da. Este o persoană de pe media, creator de conținut. Uite, pe dânsul mulți cumva îl consideră că la fel este gay. Începând la Renato Usat și multe alte personaje. Da. Tu care ești homosexual, chiar mi-e interesant. Cum îmi dau seama cine este homosexual? Cum îl vezi pe el? De exemplu, că Cum îl văd pe Cătălin Lungu? El are careva trăsături sau nu știu? Nu, în primul rând nu o să discut despre identitatea lui Cătălin Lungu. Nu, gen, el pare sau are careva trăsături care, nu știu, presupun că tu observi Nu asta. există trăsături gay. Asta vreau să spun. Nu există. Sunt unele persoane din comunitate care par în fața altor oameni mai manierați, acest cuvânt, manierați. De ce înseamnă avea maniere? Te comporta frumos până la urmă urmei. Spre exemplu, ți-am spus, pentru cineva s-ar putea să fie faptul că, nu știu, tu la un moment dat să te ai așa, că asta este prea gay.
Înțelegi? Dar nu există aceste criterii. S-ar putea, nu știu, cuiva să-i pare că vocea unui bărbat e mai joasă sau mai ridicată. Ce, automat îl face gay? Nu. Ești gay pentru că așa te naști, pentru că te îndrăgostești de alți bărbați. Alte criterii nu sunt. Adică nu sunt, pur și simplu. Ok, mai este stereotip că dacă porți ciucel în urechea dreaptă, ești gay. Doar gay port în urechea dreaptă. Asta e corect? Intrăm deja, spre exemplu, în trecut, prin secolul 20, când nu existau rețele sau anumite aplicații de dating pentru persoanele homosexuale. Identificați? Exista un anumit limbaj codificat, puteai să porți anumite lucruri ca să dai de înțeles celui care știe codul că tu ești, nu știu, ai fi gay. Spre exemplu, foarte multă vreme, Oscar Wilde, scriitorul ăsta englez din secolul XIX, el purta diferite batiste cu diferite culori și asta poate să dea un semnal celui care cunoaște codul. Acum nu se mai ține cont de aceste codificări. Sunt alte coduri de identificare, dar pentru că există atât de multe rețele sociale și există și chiar rețele pentru comunitatea LGBT de a se întâlni, nu mai este nevoie de cod. Spre exemplu, lesbienile poartă carabină cu chei sau chestii. Și asta Și de carabin, gen ceva care târnă? Da, care târnă aici, da, care ea se anină așa acum. Și asta ar fi un semnal că ele sunt lesbiene, adică femeile ar putea interpreta asta. Evident că există un mod de comportament, atitudini pe care poți să faci legătura și să-ți dai seama că cineva ar fi din comunitate. Dar asta nu este o regulă 100%. Asta nu este o regulă, pur și simplu. Am înțeles. Adică sunt unii bărbați gay care, nu știu, și eu nu pot să-mi dau seama că el e gay. Bine, dar să revenim la Cătălin Lungu. El pare a fi. Cătălin Lungu, nu vreau să discut despre Cătălin Lungu, nu pare a fi Cătălin Lungu gay. Nu pare, da? Eu am lucrat cu Cătălin în teatru. Voi vă cunoașteți chiar? Da, adică okay. Eu am lucrat cu Cătălin în teatru. Cătălin nu, și chiar și dacă ar fi, nu mă interesează pe mine. Adică eu nu știu de ce. Nu, fiindcă mulți spun și mi chiar mi-interesa din postura unor persoane care real este homosexual, dacă asta el vede cumva, nu știu, vede mai diferit. Care mulți spun, ei oricum o să aibă în capul lor diferite chestii. Fiindcă el și singur a recunoscut că deseori pe dânsul îl confundă ca o persoană homosexuală, ca gay. Când el are femeie, spune iubițica, adică tot e... Da, există această discriminare prin asociere, adică faptul că cineva e aliat. Aliat înseamnă persoanele care sunt prietenoase comunității și susține comunitatea deschis și automat îi spune, și tu ești gay. Spre exemplu, colega mea Tatiana, cu care lucrăm împreună într-un proiect media pentru persoanele din comunitate, ea este tot discriminată prin asociere și părinții copiilor ei, da, în adunările de părinți, gen, de ce tu faci asta? De ce tu ajuți comunitatea? Și Tatiana îmi spune, pentru că vreau să trăiesc într-o lume în care toată lumea este respectată. Nu, tu îți înveți copilul tău să fie gay. Gândirea asta a moldoveni... Dar iarăși, de unde obsesia asta de a te interesa ce identitate are un alt om? Că de ce pe mine m-ar interesa identitatea ta sau identitatea altui om, o identitate sexuală sau oricare alta? Nu mă interesează. Dar este, da. Dar domnul Usate, dacă vă uitați la acest video, unde sunt casele pentru comunitatea LGBT? Ați spus că le cumpărați 1000 de casă? El așa a spus? El a spus că noi vă cumpărăm 1000 de casă. El, nu prea promovează așa. Din contră, e împotrivă. În Italia. Unde? Unde sunt? Nu. Domnul Usate, dacă am ajuns să vorbim despre acest politician populist, că e un politician populist care face show pe TikTok, el evident că știe pe ce trebuie să apese, ce teme trebuie să le discute ca să aibă hype. Adică el asta face și nimic mai mult. Și evident că obsesia lui față de comunitatea LGBT vine din simplu motiv că el crede că prin asta o câștigă alegători. Dar să vedem exemplul domnului Ceban, care la alegerile parlamentare era aproape să nu treacă limita de 8% pentru pragul electoral. Adică ce vreau să spun este că oamenii ăștia, politicienii ăștia care folosesc tema LGBT, în timp nu o să mai fie atât de popular. Și eu tare sper la o Moldovă în care cetățeanul de rând, alegătorul, nu o să mai acorde atenție acestor teme și o să se concentreze pe ceea ce e adevărat important. În cazul domnului Usate și domnului Ceban este responsabilizarea lor ca politicieni ca să nu promoveze ura, să nu promoveze corupția și să lucreze într-adevăr în interesul cetățeanului. Dar să nu se gândească domnul Usate că Cătălin Lungu e gay sau nu e gay. Dar ține-i lumânarea Cătălin, și să vezi că el promovează asta, el cumva susține. De asta și mulți consideră chestia dată. Fiindcă la ce bun ar face dacă el nu e gay, de exemplu?
Oamenii așa se întreabă. E ca, dar tu de ce vrei să faci un Nu, podcast? pe mine... Pentru că tu vrei să afli, tu vrei să... Da, eu vreau să aflu de la tine, de asta așa era ideea. Eu n-am nici o ură sau ceva pe Cătălin, eu apreciez ceea ce faci și sigur că apreciez și eu și fac. Totul Totul este deveni bine. un aliat al comunității, curând. Mai am un personaj. Hai. Joachim Davis, îl cunoști? El este un artist. La fel, mulți consideră că el are, iarăși tu îi spui că nu este anumite trăsături, dar așa oamenii văd, are niște trăsături care cumva descrie faptul că el ar fi homosexual. El pare a fi, după părerea ta? După trebuie să-l întrebăm pe dânsul. Nu, dar tu cum îl vezi? Pare pentru mine? Da, tu Eu cum nu îl m-am gândit vezi? niciodată la asta dacă el este sau nu este gay. Cum? Eu doar am ascultat piesa lui de sus în jos sau de jos în sus, am râs cu prietenii mei și am mers mai departe. Jos în sus. Pe mine nu mă interesează identitatea Adică tu nu celor. analizezi pozele, cum se pozează, cum să asta. Doar la bărbații care îmi plac. Ah, ok. Dar aici, Poate- dacă ok. mi arăți un alt profil și poate îmi place, să arăt, dar nu. Adică nu m-am gândit la asta. Eu chiar vreau să-ți arăt, pur și simplu, chiar am deschis. E ca, uite, poză de genul. Asta nu definește, poate, după Măi, părerea nu, ta. absolut. Nu? Nu. Eu pot să-ți deschid ție și să arăt alte persoane care folosesc la fel și ce, după o să dai seama e gay sau nu e gay? Nu, pentru că eu sunt în relații bune cu dânsul, un cunoscut foarte apropiat. Păi și Înțelegi de ce nu doar l-ai că... întrebat pe el? Dar de Eu am ce nu discutat cu întrebi pe dânsul, el a fost la fel la emisiune și mi-a spus din motiv că uiteam așa niște trăsături, oamenii mă văd. Și vreau să văd chiar și din perspectiva ta cum îl vezi tu. Asta era ideea, nu că eu consider că el e Spun, așa. nu m-am gândit la Joachim Davis în tentă sexuală sau cu dorință ca să-mi dau seama ce orientare sexuală are el. Mie mi se pare un tip care face ceva în lumea lui, crede că creează muzică, Ok. face show, e Da. bun la ce face, nu neg faptul că are succes în online, pe TikTok, pe rețele, good. Aș vrea să am și un număr mare de urmăritori, like pe bune, nimic mai mult. Eu, de fapt, credeam că tu, dacă ești de așa orientație, tu te uiți mult mai atent la oameni, băi, el este homo sau nu? Adică eu, nu? N-ai? Și sunt cheltuie energie. Eu am lucruri de făcut. Eu am job. Pentru că la noi așa se percepe, la heterosexuali, să uite, dacă el e gay, cumva încerci să te dai la o parte. E, păi de ce obsesia asta? De ce să te Nu dai la știu, o parte? păi îți spun cum este privit la noi, nu știu cum este la voi. De asta Nu, și... eu nu am atât de multă energie și mentală ca să fac asta. Spre exemplu, eu nu mă uit la fiecare bărbat pe stradă și zic, e gay el sau nu e gay? Da, să-mi dau seama. Nu fac asta. Asta e absurd, asta e absurd. Eu pot Nu, să mă încerc, uit, nu știu, eu este pot să încerc mă de uit, spre prieten exemplu, sau e că, ceva. nu știu, observ cineva și mă uit la el și spun, Doar îmi atunci place de omul analizezi, ăsta. da? Există un interes, există o atracție față O afecțiune, de da. acel om. Și atunci eu o să încerc să-mi dau seama, este omul ăsta, bărbatul ăsta din comunitate sau nu este din comunitate. Pentru că dacă nu e din comunitate, nu continui flirtul. Dar dacă e din comunitate... Mi s-au întâmplat cazuri în care, spre exemplu, mie îmi place să flirtez și eu flirtez cu toți oamenii, mai ales cu bărbații frumoși care îmi plac mie. Și am început să flirtez cu cineva într-un restaurant la noi, care flirta și el în schimb. Și evident că în capul meu era, ok, răspunde la flirt înseamnă că înțelege flirtul meu, înseamnă că e gay. Ca până la urmă să-mi dau seama că nu era gay omul ăla. Înțelegi? Ia că și eu greșesc, nu există această... Și el cum a perceput situația dată? Oi, gen, oi, ești frumos, dar nu știu ce. Doamne, iartă-mă! Și am spus, gata, liniștește. Adică, gata, Dar eu am cum, înțeles. cumva tu îi spus direct că eu sunt, privesc lucrurile așa, adică sunt gay sau cum? La un moment dat l-am întrebat direct. Adică vine un moment în care trebuie mult să întreb direct și... Și l-a întrebat dacă ești gay? Da, evident. A fost flirt o Sau seară gen, întreagă. mă vrei sau am nu știu, eu tot am mai poate nu băut. vorbiți la direct, am dar băut vreo spuneți- 3 sticle cu vin și la un moment dat am zis, uite, poate o să pară foarte iurea și o să te întreb eu, dar e întrebarea asta simplu. Uite, tu mie îmi placi și aș vrea să știu dacă poți să te chem la un date. Nu l-am întrebat direct dacă e gay. Ah, ok. Și am spus, nu, eu nu sunt gay. Și am spus, ok, mulțumesc. Mulțumesc, o zi bună, m-am mers mai departe. Uite, tu nu ai mașină, respectiv îmi dau seama că tu poate circuli cu transport public. Da, merg pe jos mai mult. Mai mult mergi pe jos, de ce? Îmi place să merg pe jos. Ok. Tu ești în cazul dat, nu știu, transport public mai mult, adică, știi, eu credeam că odată ce ești cu orientația dată, la noi în țară e mai complicat. Pentru că cunosc care sunt gay și au mașină personală, cumva nu vor să expună în public. În cazul tău, observ că oamenii se uită, nu știu, mai diferit la tine, dacă, nu știu, mai mult prin locuri publice te afli. Mulți o spună, uite, tu ești îmbrăcat diferit. Automat o spun, mă crezi? Nu, să face legătura că
dacă cineva e îmbrăcat diferit și de automat gay, tot este greșit. Spre exemplu, un caz foarte trist la noi în țară a fost un băiat, a fost bătut până a fost ucis în parc aici de la Botanic. El era homosexual? Pentru că el arăta diferit. Nu, el nu era homosexual. Nu era. Asta este crimă din ură prin asociere. E că eu mă uit la tine și spun, dar mie Daniel mi se pare că e prea gay, că el stă așa. Aha. Bărbații nu stau așa. Înțelegi? Cineva face legăturile astea stereotipice. Poate cineva să uite, eu m-am obișnuit deja cu chestia asta, în sensul că când zic m-am obișnuit, nu mă mai deranjează acest fapt. Evident că am grijă de siguranța mea, prinde foarte bine să am o mașină, mi-ar prinde foarte bine să am o mașină, dar am ales am apartament. Ok, am înțeles. You know, când m-ai întrebat cum am grijă de siguranța mea, Da. evident că eu nu o să merg noaptea, mă întorc undeva noaptea, o să-mi iau un taxi, spre exemplu, nu o să merg pe jos. Ok. Dacă e un spațiu mai nesigur. Nesigur fiindcă tu ești gay sau nesigur pur și simplu pentru om? Cred că dacă ar fi un om singur pe aici... E nesigur pentru mai mulți oameni. Ok, Sunt am zone înțeles. din astea în care sunt, nu știu, neiluminate stradal. Sunt diferiți oameni dubioși care așteaptă și care pot să te agreseze verbal, fizic, you know, adică și indiferent de orientarea ta sexuală. Dar în general, în mare parte vorbim despre grupurile vulnerabile, ca femei, bărbații gay sau... Cine te percepe mai bine? Nu știu, femeile sau bărbați? Adică să uită mai rău poate sau mai bine? Adică ai înțeles Nu e o ideea. regularitate. Nu? Nu. Spre exemplu, uneori doamnele pot fi mult mai răutăcioase verbal Serios? decât... Credeam că este invers, de fapt. Iarăși, depinde foarte mult de experiențele fiecare, dar uneori unele doamne își permit să fie mult mai agresivi verbal decât unii bărbați. Din motiv că ești curentat. Da, spre exemplu, nu le place ceva sau, nu știu, odată Dar asta m-a că tu le-ai văzut o spus doamnă sau că avea că tu ești unghiile îmbrăcat? vopsite și a Ok. deranjat toate... Acum ai unghiile vopsite? Acum nu atât de tare. Atât de tare a deranjat acest fapt că a încercat chiar și să mă atingă și am zis, hai să-ți păstrezi spațiul tău. Nu ți-am redus toată experiența ta, toată identitatea ta la tot cum arăți, așa că hai, cată-ți de treaba ta. Spre exemplu, nu știu, eu presupun că tu ieși la date-uri. Nu știu, pentru tine contează atunci când ieși cu un bărbat și el vine cu o mașină scumpă. De ce spun asta? Fiindcă la noi, heterosexuali, ies cu o femeie, contează pentru femeie statutul meu sau statutul bărbatului. La voi este așa ceva? Sigur că este. Serios? Adică, iarăși, comunitatea e foarte diversă. Sunt oameni care la fel se uită după statut. Am să fiu atent în ce restaurant o să mergem, în ce este îmbrăcat, ce telefon are. Vorbim așa despre sugar daddy, sugar baby. E o chestie normală. Deci este la fel ca și cum... Da, oamenii sunt diferiți. Pentru mine personal nu contează. Spre exemplu, eu pun valoare pe alte lucruri. Cum ar fi? Pentru mine contează mai mult experiențele mele personale, dezvoltarea mea personală. Spre exemplu, când ai mei mi-au zis, poți dăm o sumă de bani și tu decizi ce vrei. Ți iei mașină sau ți iei apartament? Și am zis, eu iau apartament și dar ia-ți mai bine mașină, că mașina e mai siguranță, mașina nu știu ce, mașina nu știu cum. Și mi-a zis, voi puneți valoare pe acest obiect. Eu nu pun valoare pe acest obiect. Pentru mine contează altceva. Adică valorile mele sau ce contează pentru mine și ce prioritizez eu prin bunurile pe care vreau să le cumpăr sunt total diferite. Apreciez oamenii care investesc în experiențele lor decât în bunuri de genul, I don't know, cea mai scumpă mașină, ultimul model de iPhone, ultimul, nu știu, I don't know, fiecare are range-ul lui de ce își dorește, ce vrea și cum își validează statutul. Eu îmi validez statutul meu prin experiențele pe care le am, prin felul meu în care mă îmbrac și ceea ce eu cunosc. Adică asta e total diferit. Iarăși, nu știu, nu m-am gândit tare mult la asta. Tu acum cu ce te ocupi? Ce lucrezi? Eu din 2021 am fondat un ONG și e un ONG de media, pentru că eu am studiat jurnalism. E un ONG de media, se cheamă Bang Bang. Noi scriem, producem video și facem educație queer. Ajutăm oamenii să înțeleagă că noi nu suntem extraterestri. Ajutăm oamenii să vadă experiențele și să înțeleagă prin ce trecem noi. Plus ajutăm oamenii din comunitate să nu se simtă siguri. Adică există un spațiu online în care tu poți să vii pentru informații, poți să citești articole și să găsești răspunsuri la întrebările care te macină. Pentru că eu când am făcut coming out și eu când eram adolescent, eu mă simțeam foarte singur. Și sentimentul ăsta de singurătate este un lucru tare des întâlnit în comunitatea LGBT, pentru că tu ai impresia că doar tu ești așa, doar tu ești gay, doar tu ești lesbiană, până mai afli că mai sunt și alți oameni în jurul tău. Și iată este scopul meu, ăsta este lucrul meu. Da, dar eu nu înțeleg cum câștigi tu. Adică, Eu scriu proiecte. Tu ajuți, dar cine achită pentru asta? Eu scriu proiecte, noi aplicăm la diferite fonduri locale sau internaționale. Scriem proiecte care
clar au scopuri de a promova drepturile omului. Mhm. Noi nu scriem proiecte ca să promovăm, cum spuneam, să facem propagandă, unii politicieni folosesc asta. Noi scriem proiecte ca să promovăm o agenda drepturilor omului, pentru că proiectele noastre îi vizează pe toți, nu doar comunitatea LGBT. Și asta este venitul meu. Sunt project manager, asta fac. Plus, livrez traininguri pe comunicare, livrez traininguri pe educație emoțională, asta fac. Tu în pielea ta te simți bine? Foarte bine. Nu te gândi niciodată, băi, ce nu, eu tot nu sunt, nu știu, ca toți restul, ca hetero? Adică ai avut așa gânduri vreodată? Am avut în adolescență, când descopeream cine sunt, nu înțelegeam foarte multe lucruri. Mă simțeam singur, părinții mei care spuneau că asta este greșit și încep la un moment dat să îi crezi și încep să te urăști. Imaginează-ți că tu te urăști. Noi cu toți avem momente în care nu ne place de noi, nu știu, fie că am făcut ceva și nu ne-a plăcut rezultatul și începem, trebuia mai bine, trebuia mai mult. Dar aici tu te urăști pentru că tu existi. Tu îți dai seama că tu nu poți să te oprești, tu îți dai seama că tu nu poți să te schimbi, tu îți dai seama că tu nu poți să iubești o femeie și tu îți consideri asta anormal, tu despre tine tot gândești că este greșit și începi să te urăști. Unii oameni își provoacă chiar durere. Efectele psihologice sunt foarte grave în unele cazuri. Și e un proces de acceptare, de asta și noi numim procesul meu de acceptare. Procesul în care tu îți dai seama că ceea ce ești tu este ok, că este natural. Tu meriți iubire și acceptare indiferent că ești tu gay sau lesbiană sau rom. Eu, spre exemplu, sunt și rom. Tatăl meu biologic este rom. Se vede că ești, mai... Culoarea pielei. Față de a mea este un pic mai închisă, da. Eu de mic, până a fi numit gay, eram numit țigan. Noi una e alta. De alți oameni. Pentru că videtele lor nu le plăcea faptul că eu am culoarea pielii așa și că mama mea s-a căsătorit cu un bărbat, după care ei au divorțat, eu fiind de 7 luni, că el o bătea pe mama. Și lor nu le plăcea asta. Și mama a suferit foarte mult din cauza asta. Iată de ce în momentul în care eu mai eram și copilul țiganului și încă și gay, asta a fost și mai dureros pentru ea ca proces de acceptare a vieții și realității ei. Iar eu acum mă simt foarte bine, pentru că eu știu cine sunt. Și pe mine, spre exemplu, nu mă mai supără, nu mă mai enervează comentariile unor oameni. Ce mă supără, în schimb, sunt politicienii care fac comentarii urâte sau negative sau îndeamnă la ură, biserica care are influență și care promovează anumite comportamente de ură, deși ar trebui să promoveze smerenia și iubirea. Iată, acești oameni care au responsabilitate și au putere, politicienii mai ales că sunt plătiți din banii mei, din banii noștri, a tuturor, a taxelor noastre. Iată, cu ei am un bif, conflict, pentru că ei n-ar trebui să facă asta. Ei sunt cei care încalcă legea în momentul de față, pentru că ei au responsabilitatea, fiind aleși, să respecte legea și să respecte toți cetățenii, indiferent de etnie, identitate de gen, orientare sexuală, limbă, religie. Dar la noi, din păcate, asta nu se întâmplă. Pentru că există interese, politicienii ăștia populiști, ei sunt periculoși pentru că ei acum ne atacă pe noi, ăștia vulnerabili, și să ne imaginăm că la un moment dat noi nu mai suntem, da? Emigrăm cu toții sau ne ascundem, unii se căsătoresc și ascund toată viața asta. Și politicienii ăștia trebuia să găsească alte victime pe care să-i învinovățească că lucrurile nu merg bine în țară. Și acest cerc niciodată nu se termină, de fapt. Iată de ce asta vreau să înțeleagă cât mai mulți oameni. Când un politician atacă alți cetățeni, asta este un semnal că tu nu ești în siguranță cu acel politician. Tu acum ești în relație? Nu. Nu ești în relație, ok. Ai avut relații? Da. De lungi durată? Cea mai relație de lungă durată a durat 5 ani. La fel a fost moldovean? Din Moldova, de aici, da. Am așa deodată o idee. Tu ai încercat vreodată cu o fată să vezi cum Tu te referi la încercarea vreodată să faci sex cu o fată. Exact. Hai să denumim lucrurile pe nume. În gen să flirtezi cu o fată, să ai relații. În adolescență, eu m-am îndrăgostit de cineva și credeam că sunt îndrăgostit, dar asta în timp mi-am dat seama că era doar un mod de-al meu de a mă proteja, pentru că eu undeva în creierul meu îmi dădeam seama că nu este ok ce fac. Adică eu de mic simțeam că sunt atras de partea masculină, de băieți, dar nu am acordat atenție la acest detaliu. Și țin minte că m-am îndrăgostit și, de fapt, eu mă simțeam în siguranță cu acea persoană.
erau niște emoții pentru că acea fată mă înțelegea pe mine foarte bine și eu puteam să fiu eu, da? Puteam să fiu un pic mai manierat, pentru că colegii mei băieți din clasă spuneau ești prea slab, nu faci tracțiuni la bar, ești emoțional, ești... Dar nu spuneau gay, pentru că nu știe de cuvântul gay, Dar știau că este așa orientație. dar hai așa, la Moldova 1 arătau telenovele spaniole și în fiecare telenovelă spaniolă era câte un personaj gay. Și ei pe mine mă numeau după numele acelui personaj. Ok. Adică eu nu știam, eu singur nu știam că eu sunt gay și ce înseamnă să fii gay. Nici ei nu știau, doar ei apăsau pe anumite butoane și pe anumite stereotipuri ca să mă facă să mă simt incomod. Iar cu acea persoană mă simțeam foarte bine. Evident că la 17 ani când m-am îndrăgostit pentru prima dată de un bărbat, a fost wow, ok, ia ca și wow, iată, asta este ceea ce e ok pentru mine. Iată, asta este ceea ce mie îmi place. Iată, asta e ceea ce eu sunt. Dar oricum exista foarte multă frică, foarte multă rușine, pentru că eu mă îndrăgosteam și în același timp mă gândeam nu este ok ce eu ce fac. Pentru că toți în jurul meu îmi spunea că asta nu este ok. Sau eu vedeam asta, ce se discută, glumițele de la masa de sărbătoare și multe alte stereotipuri. Cu fata aceea au durat mult? În genere, ați avut act sexual? Ați avut ceva ca să înțelegi? Da, asta era întrebarea. Nu am avut sex cu o femeie, dacă asta mă întreb, dar nu cred că trebuie să am sex cu o femeie ca să-mi dau seama că sunt gay sau nu. Pentru că asta nu te atrage și nu ai niciun interes. Da. Încă o dată. Orientare, poate cuvântul ăsta, sintagma asta, orientare sexuală, e atât de ambigu, dar orientarea sexuală e de cine noi ne îndrăgostim. Dar putea fi așa că, gen, tu ești gay, dar tu să încerci să petreci timp cu o domnișoară, să fii cu o domnișoară, gen să pare, doar că societatea. Sunt așa Avem cazuri de genul. Doar că el în suflet, el oricum sunt de altfel. Bărbați gay care se căsătoresc, creează o familie pentru a se proteja. Adică ei cred că având o soție. Este și o sintagmă în comunitate, în rândul bărbaților gay, gen avea barbă. Gen barbă, asta e femeia care... Tu te ascunzi în spatele la o femeie, adică tu îți ascunzi orientarea ta sexuală în spatele la o femeie și numești asta barbă. Like, what the fuck? Eu tot așa am reacționat. Eu nu înțeleg asta. Și cred că într-o oarecare măsură judec bărbații gay care ajung să căsătorească și să-și distrugă viața lor și viața unei femei, ajung să aibă copii, după care își dau seama că au făcut o greșeală, unii divorțează și își fac un coming out, alții trăiesc toată viața în ascunși, dar avem asemenea cazuri de bărbați gay căsătoriți. Tu ai spus că ai avut relații de 5 ani și nu au mers mai departe, adică ce? Eu era căsătorit. Toată perioada asta sau? Da. Căsătorit cu alt bărbat? Nu, cu o femeie. Eu am fost într-o relație cu un bărbat căsătorit. Tu ai știut despre asta? Am aflat peste vreo 3 săptămâni după ce noi ne-am cunoscut. Și pentru tine asta era ca o înșalare, ca nu știu cum să... Nu știu ce era pentru mine. Eram un copil, aveam 22 de ani și... Câți ani ai acum? 30. Ok. Și pe tine, doar motivul dat te-a oprit ca să mergi mai departe? Pe tine, tu ai decis ca să... Nu, la un moment dat mi-am dat seama cât e de greșit și cât e de fucked up. Toată această relație toxică, tot acest triunghi, tot această... Eu încercam să explic lui ce este greșit în a ascunde anumite lucruri față de copilul lui și față de soția lui. Bine, soția lui știa până la urmă. Soție și copilul încă avea. Da. Și am zis, hei, adică, what the fuck, tu îți distrugi viața ta? Și la un moment dat am ieșit, am mers la terapie și am ieșit din asta. Femeia lui la fel a aflat cum tu ea știa înainte ca să apar eu în viața lor, în general. El e gay. Da. Ea știa asta mai de foarte mult timp, a aflat la scurt timp după ce s-a căsătorit. Nu știu de ce au rămas. În primul rând, asta este povestea. Nu, asta e clar. Ok, și am avut relații care au durat mult sau așa? Asta a am avut o altă relație cu un băiat, deja băiat, nu căsătorit, care a durat 1 an de zile. Nu era căsătorit, era tot în regulă, dar... Era tot în regulă, da. Și ce n-a mers? Pur și simplu ne-am dat seama că eu sunt o persoană care vorbește deschis despre orientarea mea sexuală, iar el este o persoană care nu vorbește deschis despre orientarea lui sexuală. Eu trebuia să fac compromisuri de genul că eu trebuia să fiu mai puțin gay, ori nu știu ce ar însemna asta, ca să nu le expun pe el, pentru că el nu se simțea în siguranță. Și lucrurile n-au mers pentru că eu am început să simt că iarăși eu fac foarte multe compromisuri și încep să mă uit pe mine. Eu nu vreau să mă ascund, nu vreau să-mi ascund viața mea, doar din simplu motiv că cineva nu înțelege faptul că eu mă îndrăgostesc de un bărbat. Foarte mulți oameni nu o să înțeleagă. Mulți din cei care se uită la acest episod nu o să înțeleagă și o să rămână oricum în imaginația lor că asta este greșit. Dar eu îmi știu valoarea mea, eu știu că asta nu este greșit și eu aleg
să mă aleg pe mine în fiecare zi, dar să nu mint oamenii din jurul meu. Cum are loc, e ca tocmai noi ăștia relații, cum are loc ca tu să găsești un partener? Cum voi dați unul de altul? Avem o rețea specială pe care ne întâlnim, nu o să dau nume. Gen un site, ceva E nume, o da? aplicație, ca și cum ar fi Tinder. Ok. Doar că este strict pentru bărbații gay. Ok. Și pe acolo poți să găsești alte persoane care îți plac și să anume sunt mergi din Moldova, de aici, da, pe loc. da. Să ieși la un date sau să ai doar simplu sex. La fel e ok. Dar personal pentru mine acum contează foarte mult partea asta de flirt, partea asta de hey, eu să ies undeva, să-mi placă cineva, să pot să mă apropii, să pot să încep o discuție nu în online, dar în offline. Pentru mine asta contează foarte mult. Ok, și voi când ieșiți la fel alegeți ceva locuri care e mai private, mai asta sau public, nu știu, La un oraș? date? Da, la un date. Iar depinde foarte mult cu cine ești și cât de ok persoana cu orientarea lui sexuală. Cazuri sunt multe cu mulți din comunitate aleg să nu iasă cu mine la un date în De ce? public pentru că asta automat ar însemna o expunere a lor. Gen, că tu deja ești o leacă public, Da, gen te da, afișezi da. spre asta și... Și am să apare un Renato Osatu care zice este cu Vasile gay. Asta tot e gay. Și de motivul plus dat, 1 plus 2. De multe ori primești refuzuri de a ieși cu cineva. Da. Sau gen, hai să ne vedem la mine acasă. Și eu spun, nu. Dacă vrei să facem pur și simplu sex, facem pur și simplu sex, dar eu vreau date. Nu ne jucăm noi de hai acolo. De asta mai rar ies la date-uri în Chișinău. Anume în oraș sau în... În general în Chișinău. Dar când ies în orașul, păi eu ies într-un local care mă simt eu ok. Acum sunt multe prin centru, cum le numesc eu, queer-friendly, adică prietenoase, în care pot să mă simt ok. Nu știu, spre exemplu, merg la Marlen și acolo beau un cocktail, am fost la mai multe date-uri și chiar și pot să mă sărut cu partenerul cu care sunt la un date, dacă e cazul să facem asta. Nu, eu mă simt în siguranță, adică merg în locurile în care mă simt în siguranță și merg în locurile în care știu că eu pot la un moment dat să țin de mână un alt bărbat dacă eu simt că vreau să fac asta. Eu știu că este cazul dat, că este cineva din ei doi, unul activ și unul pasiv. Cum asta se simte? Cum asta se... Activ și pasiv, asta se înțelege, activul este bărbat și pasiv este femeie. Nu, greșit. Ok, Asta este încurc. stereotipul cel mai des întâlnit. Nu. Ok. Când vorbim despre doi bărbați gay, vorbim despre doi bărbați gay. Punct. Noi nu vorbim despre femei bărbat. Rolurile astea din societate care se impun. Aici o altă discuție, un podcast întreg despre roluri, cine decide, cum și de ce. Aici vorbim despre doi bărbați care, dacă vorbim despre rolurile sexuale, aici unul este că topul sau activul este persoana care penetrează și celălalt care este penetrat, care ar fi pasivul. Dar nu vorbim despre bărbat-femeie. Rolurile astea sunt schimbă, rolurile astea sunt fluide, rolurile astea Gen, nu... ele se schimbă, nu că cineva doar domină și altul... Și, spre exemplu, dacă eu sunt mai mult pasiv, asta nu înseamnă că eu sunt mai puțin bărbat. Acest stereotip al De felul tău ești mai pasiv. De felul meu sunt mai activ. În viața de zi cu zi. Dar în timpul sexului, da, prefer mai mult să fiu pasiv. Ok, ești pasiv. Uite, la noi cumva este așa o întrebare. Mărimea contează? La homosexual, mărimea contează? Măi, pentru fiecare e diferit, da. Mărimea pentru unii contează, pentru alții nu contează. Dar iarăși despre mărimea asta. Eu am un alt podcast cu un prieten, tot cu persoane din comunitate cu care discutăm. Se cheamă Everybody Fake, by the way, dacă vreți să aflați drama și chestii, puteți să vă uitați. Și ne vorbeam despre faptul cât e de limitativ această pasiv, activ. Nu, adică nu e doar despre asta. Iar despre mărime, sunt foarte mulți oameni care cred că sunt foarte bine dotați. Și din cauza asta nu depun niciun efort în timpul sexului. Eu am vorbit și cu prietenii mele heterosexuale. Și sunt alții care nu au o mărime foarte mare. Și e mai mic, poate un pic și complexează pe acolo pe undeva. Dar fac o treabă atât de bună. Pentru că oamenii ăștia se străduie. Pentru că oamenii ăștia știu că ei au un neajuns. La dânsi e mai mic. Dar ei se străduie. Și uneori e mult mai bine. Hai așa, dacă vorbim strict despre sexul bărbați, sexul anal, prostata, pentru că aici e vorba despre prostată. Prostata se află la maximum până la 10 cm, adică ție nu-ți trebuie foarte mult ca să simți plăcere și să stimulezi prostata aia. Pentru că bărbații care încă nu au fost niciodată la un control la urolog. Sau o să meargă la un moment dat, oricum, odată în viața asta, cineva îți stimulează prostata, chiar dacă tu ești heterosexual, oricum. Cineva, odată, pentru o analiză, atingă-le, că acolo așa se simt ce înseamnă. Deci nu sunt mari degetele doctorului până la urmă. Deci, nu, mărimea nu contează, fiecare decide pentru el. Pentru tine contează? Nu, pentru mine contează mai mult chimia pe care o am cu acel bărbat. Adică eu trebuie să mă simt atras de acel bărbat și eu trebuie să simt că și el este atras de mine. Și atunci mărimea nu contează.
Pentru că, până la urmă, sexul nu este doar penetrativ. Avem mâini, avem nas, avem buze, avem față, avem atât de multe lucruri care pot fi implicate. Mi-e interesant, din politicieni, tu vezi pe cineva care ar putea să fie gay, nu știu, din Parlament, spre exemplu? Pentru că am văzut la tine pe TikTok un video unde tu ai spus că cineva din PAS, dacă nu mă greșesc, este crush-ul tău. Ai vorbit de... Dar nu, el e ministrul mediului. Ministrul mediului. Eu trebuie să recunosc că am un crush pe un politician de la noi și numit Gheorghe Hașder, care este nou ministru al mediului. Like, look at him. Ochii ăștia verzi. Cumva vezi, nu știu, din toată sfera asta politică că cineva ar fi... Cunosc oameni care sunt, politicieni care sunt Care homosexuali. sunt acum prezenți, da? Nu vorbesc despre cei care sunt prezenți în Parlament. Vorbesc despre politicieni în general, Ok. care sunt din toate partidele. Am avut sex cu cineva din partidul Șor și după care l-am văzut pe TikTok din partidul Șor și am spus, what the fuck? Am avut sex cu dușmanul. Cu atât mai mult. Ăștia care sunt uneori mai vocali împotriva comunității LGBT, deseori ăștia de fapt sunt cei din comunitate. Am avut cazuri în Parlament, nu în acest Parlament, nu în acest legislativ, când erau comuniștii și socialiștii aveau mai multe mandate. Acel bărbat politician gay căsătorit a ieșit la vitrină cu Biblia, invocând păcatul sodomic, când de fapt el este gay. Aceasta se cheamă homofobie internalizată. Eu de asta de fiecare zic, când văd un politician sau un bărbat într-o funcție de putere care are atât de multă ură și atât de multă împotriva comunității LGBT, întotdeauna mă întreb, oare el suferă de homofobie internalizată sau el pur și simplu e prost sau populist, cum e cazul lui Cioban? Eu încă mă întreb, Cioban e din comunitate că el atât e dimpotrivă sau el pur și simplu e un politician populist care știe ce teme să atingă ca să câștige capital politic? Da, asta e adevărat. Îți spun exemplu concret. Era un politician foarte apropiat lui Viktor Orban, din prim-ministru Ungariei, care și acum este prim-ministru Ungariei. Acel politician avea discursuri anti-LGBT din Parlamentul Ungar și el a fost prins în Bruxelles, în timpul pandemiei COVID, la un orgie gay. El încă a încercat să scape, a ieșit pe fereastră, până la urmă poliția l-a prins. Iată, adică eu nu vorbesc din chestii pe care eu le inventez. Eu vorbesc strict lucruri care le-am citit, le știu, le-am văzut, le-am experimentat. Nu cred în teorii de astea conspiraționiste. Eu întotdeauna dacă văd ceva, hai să ne informăm, hai să vedem dacă e vorba despre asta. Iată de ce când tu pe mine mă întrebi, da, tu crezi că ăsta e așa, sau ăsta e așa, sau ăsta ar fi, sau ăsta n-ar fi. Eu pot să cred foarte multe lucruri, dar asta nu înseamnă că ele sunt și reale. E ca cum foarte mulți cred că este anormal să fii gay. Asta e stereotipul lor din capul lor. Punct. Atâta tot. Nimic mai mult. Uite, noi nu zadar am venit aici la Biserica de Lemn, da. fiindcă tu mi-ai spus că ani de zile tu cumva ai lucrat, sau nu știu cum corect spune, Da, corect. ai lucrat în biserică, la care tu ai vrut să fii și preot. Da. Eu credeam că asta poate, nu știu, e păcat că activezi în biserică, dar ai altă orientație, eu mă greșesc. Nu e păcat. Nu? Biserica încearcă să spună că a fi gay este păcat, pentru că așa scrie într-o carte de milioane de ani în urmă scrise de nu știu cine. Dar dacă vorbim strict despre Noul Testament, nu există nicio mențiune că este păcat a fi gay. Ba din contra, Iisus promovează iubirea și acceptarea față de oameni și chiar în Evangheliile după Matei, vă recomand să citiți, cei care zic că citeți Biblia, dar n-au citit niciodată. Acolo clar se spune că iubirea este mai presus decât dogma și, de fapt, trebuie să ne învățăm să acceptăm și să iubim oamenii din jurul nostru, așa cum sunt ei. Și dacă asta este un păcat, tot din perspectivă creștin-ortodoxă, eu o să răspund pentru păcatele mele. Eu. Dacă Dumnezeu îți decide că eu trebuie să merg în iad, mergem pe această imaginație, păi eu am să merg în iad, nu o să mergi tu, spre exemplu. Adică nimeni nu are de pierdut, ce vreau să spun eu este că nimeni nu are de pierdut sau viața nimănui nu se schimbă pentru faptul că eu, Vasile, sunt gay. Fiindcă eu știu că mulți o să comenteze, băi, de ce am venit noi, eu aici cu un gay în fața la biserică, dar asta că este o legătură, fiindcă
Băi, Vasiliu a activat în biserică câți ani? 9 ani. 9 ani. Eu în continuare mă consider o persoană religioasă. Ești creștin ortodox. Da. Ok, și ai vrut să fii preot, de ce n-ai mai fost? Sau Pentru că mi-am dat seama cât de mult, vreau să găsesc cuvântul nu te potrivit. reprezintă sau ce? Nu. Cât de multă minciună există, cât de mult, spre exemplu, preoții folosesc frica ca să șantajeze emoțional unii oameni. Ei mereu spun, hai să facem asta, fă o donație la biserică și Dumnezeu să-ți ierte păcatele. Aceste donații ajung în buzunarele lor în cele mai mari cazuri, o parte din ele. Foarte multă minciună, foarte multă frică, foarte multă încercare de a dirija cu masele, ceea ce eu nu sunt de acord, pentru că ceea ce propovăduiește, iarăși, adevăratele Evangheliei, sunt iubire, acceptare, înțelegere, dar nu frică. Și atunci am hotărât că eu nu vreau să fac parte dintr-o mână de oameni care aleg să manipuleze cu alți oameni și plus am zis că, stai un pic, dar eu sunt gay. Eu am început să-mi dau seama, să recunosc și mai mult orientarea mea sexuală și pentru mine aceste lucruri erau cap în cap. Am zis, eu nu o să mai merg pe acest drum, dar, în același timp, noi avem în Republica Moldova preoți care sunt gay, monahi Asta urma care întrebarea. sunt gay. Sunt aceste cazuri, au fost și în presă, doar au fost acoperite foarte repede. Din ce și nu motiv s-a crezi? dezvoltat. Biserica în continuare are o influență destul de mare în societatea noastră. Dar sunt foarte mulți preoți care sunt gay la noi în țară. Nu știu mult sau puțin, dar Oricum sunt. Da. Cunoști personal? Am fost invitat personal la un eveniment la mănăstire. Ok. Special, adică era clar pentru ce sunt invitat, era și scris de ce sunt invitat. Am zis nu. Pentru ce? Ok, am să fac o destăinuire. Pentru a bea un coniac cu starețul și pentru a petrece timpul frumos cu starețul. Starețul asta Fiind capul mănăstirii, directorul mănăstirii, hai să spunem așa. Și a refuzat din ce motiv? Că nu ți-a plăcut persoana sau că n-ai Nu mi-a vrut? plăcut, da. Am și eu gusturile mele să... Oh, da. Nu toți gay fac sex cu toți gay. Un alt lucru care trebuie să-l spunem. Am înțeles, hai să trebuie să spunem la început că e 18 plus episodul dat precis. Ok. În Moldova e complicat să fii gay? În Moldova e complicat să fii tu. În Moldova oamenii care au personalitate, oamenii care nu se tem să spună lucrurilor pe nume sau oamenii care nu intră în ideea de cum ar trebui să fie un moldovan, apoi oamenilor ăștia le este greu. Pentru că oamenii ăștia întotdeauna o să fie atacați că ei nu corespund cu normele sociale. Și aici nu e vorba că ești gay sau că ești femeie. Și o femeie, spre exemplu, o femeie care nu vrea să căsătorească, heterosexuală, pentru că ea nu vrea să căsătorească, ea decide pe corpul ei. Ea va fi judecată de alte femei. Un bărbat care nu vrea să căsătorească, la fel va fi judecat de societate sau va fi catalogat ca fiind gay, chiar dacă el nu este gay, spre exemplu. Nu știu, întreabă-te și tu, câte din lucrurile pe care le faci tu le faci întotdeauna pentru că tu le vrei sau chiar și dacă le faci că tu le vrei, dar întotdeauna cumva te gândești, dar ce să spună alții? Eu cred că asta oricare trăiește cu așa gânduri. Fiecare. Iată, asta este un lucru comun. Doar că există obsesia asta față de comunitatea LGBT, pentru că aici există foarte mult necunoscut. Și nouă tare ne place să ne uităm în ograda vecinului. Și mai faci, ce se mai întâmplă acolo? Adică e greu să fii tu autentic în Moldova, pentru că de obicei alți oameni care nu-și permit să fie atât de liberi ca tine, indiferent de orientarea ta sexuală, o să încearcă să te aducă la limita lor sau să încearcă să te limiteze, pentru că ei nu sunt confortabili, pentru că ei nu pot să depășească rușinea lor internalizată. Rușinea este un lucru care ne controlează foarte mult pe noi. Cum să acționăm, cum să ne îmbrăcăm, ce mașină să avem, de ce o să spună asta, de ce o să spună ăștia, de ce o să zică ăștia. E foarte, foarte înrădăcinată în cultura și în mintea noastră rușinea, că uneori nici nu ne dăm seama că gândurile pe care noi le gândim sunt provocate de rușine. Total de acord. Știi, nu am cu ce să completez la subiectul dat, fiindcă eu, inclusiv și multe alte persoane în cercul meu, adică trecem prin așa situații și înțelegem cum este asta, indiferent de orientare care este. Tu ai fost vreodată agresat sau chiar bătut sau de motiv chiar că, pur și simplu, tu ai... Nu, bătut nu, agresat verbal da, mai mult online. Am fost amenințat online anul trecut cu moartea. Un puști de la mine din sat, de 17 ani, mi-a scris un comentariu la un video pe Instagram. Dacă mă vede pe Micleușeni, mă calcă cu mașina. Și eu i-am răspuns că acest comentariu este un comentariu de ură și că am să merg la poliție. Și l-am spus, da, îmi bag eu în poliție și în tot și petuh.
Și am spus, bine băițel, adică libertatea ta de exprimare, care de fapt nu e libertate de exprimare. Am făcut screen-uri, am venit din vacanță și primul lucru pe care l-am făcut, am mers la poliție. Problema cu poliția că și lor le e greu să înțeleagă aceste cazuri, dar eu m-am dus, am zis, nu, asta este discurs motivat de ură online și este lege pentru asta. Eu am scris clar în cerere care este articolul încălcat și el a fost găsit, acel copil. Poliția nu a făcut nimic pentru că el este minor, dar m-am înștiințat că în momentul în care mama vine în țară, ea va fi deja oprită la graniță și se va comunica ce s-a întâmplat, acolo amendă sau nu știu ce. Cred că amendă cel mai probabil. Faptul că el a fost identificat, poliția l-a găsit, el mi-a scris după asta. Și dintr-o dată, eu, Petuh, m-am transformat în domnul Micleușanu. Domnul Familia Micleușanu, Micleușanu. da. Vă rog să vă retrageți plângerea de la poliție. Și am zis, de ce? Pentru că n-am știut că scriind asta o să fiu pedepsit. Și am zis, da, e problema ta. Problema mea acum, ce vrei? Adică vrei să te iert pentru că ești prost? Cuvintele în online, cuvintele de ură sau răutăcioase, ele se pedepsesc legal. Acum, în general, din anul acesta a intrat în vigoare legea care ne apără și de discursul, anume discursul motivat de ură online sau a fi și mai reglementat. Asta vreau să zic. Omul s-a liniștit. Din fericire nu am fost niciodată agresat fizic și sper să nu ajung în asemenea cazuri, dar oricum am fost speriat, am fost urmărit, am fost numit în anumite cuvinte urâte de anumiți oameni. Pe vremea aia mă deranja și mă durea foarte tare. Acum cineva îmi comentează la videourile mele de pe TikTok: Gamasec, Pituh, Petick, tot și vrei, toată imaginația lor, zadni privadni, caroci, tot. Eu mă uit, citesc, mă amuz. Eu chiar am un tricou pe care scrie Gamasec. Pentru că pe mine asta deja mă amuză. Pentru că eu știu ce sunt eu. Vorbele lor sau ce spun ei, chiar nu mă... Pentru asta trebuie vreo 30 de ani. Nu 30, 5. Eu spun 5 pentru că la 25 am început să fac terapie și rezultatul a ceea ce sunt eu acum, că eu uneori glumesc că dacă eu m-aș vedea pe mine la 22-25, apoi eu nu m-aș date-ui cu mine. Nu aș așa la date cu mine. Și asta e rezultatul la 5 ani de muncă și de acceptare și de înțelegerea faptului că eu nu sunt buricul pământului. Asta tot e o chestie tare importantă. Da, asta e foarte bine spus de fapt. La noi majoritatea moldovenilor trăiesc cu ideea, dar gen cineva se consideră mai presus ca altul. Noi avem și parada LGBT. Tu ești când are loc manifestația dată? Adică... Anul trecut am organizat-o eu. Chiar tu ai organizat-o? Da, am fost unul dintre organizatori. Am înțeles. Care este scopul la așa manifestație? Gen a susține, a motiva, a încuraja? Pentru că mulți sunt împotrivă, practic toți. Cei care, iarăși, nu sunt din comunitate, cum spui tu. Bine, sunt și oameni din comunitate care nu sunt de acord cu Pride-ul, pentru că le se pare precolorat, asta e o altă poveste. Scopul Pride-ului, Pride, în primul rând, este un protest. Noi ieșim în fiecare an, în luna iunie, când în lume se sărbătorește luna Pride, ieșim ca să protestăm pentru drepturi egale și să cerem drepturi egale de la un sistem, mă refer la stat, care sistemic ne discriminează. Noi nu ieșim să facem propagandă, așa cum spun unii. Pentru că a face propagandă, tu poți să faci propagandă la anumite idei, dar tu nu poți să faci propagandă orientării homosexuale pentru că cu asta te naști. E ca cum tu te-ai născut cu ochi albaștri, da? Eu nu pot să ies mâine și spun: Daniel, faci propagandă pentru oameni cu ochi albaștri. Pentru că tu nu poți să schimbi culoarea ochilor. Nici eu nu pot să schimb orientarea mea sexuală. Deci eu nu pot să fac propagandă pentru un lucru care se întâlnește în natură. Eu pot să fac propagandă pentru anumite idei. Deci tu afirmi că orientarea asta deloc nu poate fi schimbată? Nu poate fi schimbată. Nimeni nu schimbă orientarea sexuală. Cine? Ia spune-mi. Cunosc foarte mulți care au încercat, erau normal, nu știu cum oamenii spun, heterosexuali și după care trec în homo. Adică înseamnă că s-au acceptat, înseamnă că au trecut printr-un proces în care nu s-au acceptat foarte mult timp și după care și-au dat seama că ce fac eu cu viața mea, de ce eu pe mine mă pierd, hai să accept despre mine ceea ce sunt. Nu alegi. Dacă ar fi așa, înseamnă că tu mâine ai putea să alegi să fii homosexual. Uite, hai așa, tu poți să alegi să faci sex cu un bărbat, dar asta nu înseamnă că ești homosexual. Atâta timp cât tu nu te îndrăgostești de un bărbat, nu-ți schimbi orientarea sexuală. Nu. Recent am citit o știre cum un adolescent a violat un alt adolescent. Și asta nu are legătură cu orientarea sexuală. Asta are legătură cu un comportament violent. Deci există diferență între orientare sexuală și comportament sexual. Sunt cazuri în care bărbații din închisori întrețin raporturi sexuale cu alți bărbați, dar asta
nu îi face pe dânsii gay. După ce ei iese sau nu mai sunt în închisoare, ei încetează să aibă acest comportament sexual. Pentru că revin la mediul în care le permite să fie ei așa cum sunt. Ceea ce vreau eu să spun acum este că nu poți să-ți schimbi, nu poți să trezești peste noapte. Eu am crescut într-un sat unde toți erau heterosexuali. Eu nu am devenit heterosexual. Și dacă tu mâine să mă vezi pe mine cu partenerul meu de mână, devii tu heterosexual, homosexual? Nu! Pentru că tu oricum o să fii atras de, nu știu, de o femeie care, I don't know, care este tipajul tău. Fiecare are un anumit tipaj de ce suntem atrași. Punct. Nu mai aduc în discuție că sunt oameni pansexuali, care este o altă orientare sexuală în care ei nu se uită. Persoanele pansexuale, când se îndrăgostesc de cineva, nu atrag atenție la organele genitale. Gen femeie, bărbat, persoană trans. Ei se îndrăgostesc de, nu știu, de personalitatea persoanei sau de anumite trăsături sau de o senzație. Toți au o orientare sexuală, toate orientările sexuale sunt ok, atâta timp cât doi oameni maturi, cu consimțământ, aleg să se iubească, aleg să facă o relație, aleg să facă sex. Cum asta deranjează pe altcineva? Cum? Lasă-mă să te întreb pe tine. Cum? Uite, pe mine asta deloc nu mă deranjează atâta timp cât eu nu sunt implicat. Adică, nu, știi, fiindcă sunt... Atâta timp cât nu te apucă un gay de buc. Fiindcă da? erau cazuri care... Ești ok cu asta. Pe Facebook, nu. Adică eu să nu fiu... Uite, eu spun deodată poziția mea, te rog. Adică cât nu mă atingi, tot e bine, fii fericit. Dar când eu sunt cumva implicat și, nu știu, fiindcă... La noi... Implicat cum? Nu, cum să spun, hai pe Facebook, spre exemplu. Mare parte din câte am înțeles eu, pe Facebook sunt mult mai prezenți sau se afișează mult mai bine homosexuale. Pe Instagram nu prea am văzut. Ok, nu știu. Eu am înțeles așa pentru mine. Ți-a scris cineva sau ce? Da, foarte mulți băieți, am avut și cazuri când transmit o poză cu organe genitale, cu asta. Și asta cumva deranjează când nu ai așa poziție. Asta deja este o formă de abuz. Corect. Și respectiv, de asta și spun, atât timp cât pe mine să nu mă vizează, n-am nicio treabă. Vizarea ta e ceea ce am spus eu, consimțământ. Adică consimțământ înseamnă, cazul, îți amintești că ți-am povestit că mi-a plăcut de cineva și i-am zis, hei, îmi place de tine, vreau să te scot la un date. Adică eu i-am spus poziția mea, eu nu l-am atins într-un mod aiurea, nu știu, sau nu am încercat să-l conving să iasă cu mine. Omul mi-a spus, nu, gata, deci aici e nu. Eu am înțeles că este nu, dar cazurile sunt foarte diferite. Mi-e pare rău pentru experiența ta. Dar cred că nu numai eu am Uite la experiență. partea pozitivă. Înseamnă că ești atrăgător. Să te simți hărțuit. Nu, tot e în regulă. Hai, dacă totuși am mers în zona asta. Da. Iată, aici este o zonă de risc sau cel puțin mulți bărbați heterosexuali invocă acest motiv sau nu sunt confortabili pentru că pentru prima dată în această lume făcută pentru bărbați, cineva îi obiectivizează sexual și pe ei. Deseori bărbații fac asta cu femeile, știi, le abordează în online sau într-un mod foarte aiurea, parcă femeia aia nu are demnitate. Și iată aici, dintr-o dată, un mujic trimite lui pic dick și el zice, what up? Obiectivizat sexual, nu, înțelegi? Lumea e foarte bizară până la urmei. Chiar îmi pare rău pentru experiențele tale. Asta ține de acei oameni până la urmă. Ai fost în alte țări să vezi cum e asta promovat, cum e. Eu, spre exemplu, spun experiența mea, am fost în Spania. Acolo chiar pe plajă stă pe flagul LGBT mare și, Doamne ferește, tu spui ceva despre asta împotriva lor. Adică acolo, tu cum stai lângă mine, poți fi doi care se sărută. Și adică foarte mulți, de exemplu, care orientația hetero de la noi, se duc încolo, asta se deranjează foarte mult. Dar până nu se mai duc în Spania, Dar mai sunt și motive, adică eu spun de cazul meu. Eu mă uitam la persoană și se uită la mine și mi arată așa. Cum să reacționez în așa situație? Mai fii flatat! Imaginează-ți un bărbat din Spania. Era frumos bărbatul ăla din Spania. Sunt convins că era frumos. Și toți cu musteță. Ei, dar mă, asta e. Ți-a făcut un compliment în momentul ăla. Asta e compliment? Ce s-a întâmplat în Eu m-am simțit inconfortabil în primul rând. Pare rău că te simți inconfortabil. Trebuie să lucrezi la faptul că, ceva cu asta, tu doar știi orientarea ta sexuală. Corect. Tu știi că orice n-ar face acel om, tu nu te duci să ai un sex cu el, nu? Asta da, dar uneori îți pare că asta cumva este agresiv, nici nu știu cum de spus. E una când... Nu știu, ok, hai așa, hai invers, dar la plajă stai cu prietenii tăi, vezi o tipă super sexy. Da. Și să spui, și aș face... Okay. Cum se simte tipa așa, dacă ar auzi asta?
Eu cred că asta este Asta se primit numește mult mai Asta nu e normal, Daniel. Asta nu e normal. Noi credem, sau mulți oameni cred că asta e normal. Pentru că, de ce? Pentru că există ideea că bărbatul este mai superior decât femeia. Dar noi toți suntem la fel. Și faptul că tu obiectivizezi o persoană, ea este o persoană în primul rând, ea nu este o femeie. Dar tu te simți deranjat și incomod că tipul pur și simplu ți-a arătat și tu, înțelegi? Ea tot așa se simte. Iată ce spuneam. Da, dar cumva nu e atât de neplăcut nu știu, chestia Pentru că nu ești femeie tu. Dar ok, dar dacă ar face o femeie care pentru... împotriva unui bărbat, nu s-ar simți așa de... Pentru că deja tu ești cu orientare heterosexuală și tu ești ok cu asta. De asta și spun. Uite, cea mai mare curiozitate, doamne, care o am, noi suntem aici 4 băieți. Care ție-ți pare că este mai simpatic? De ce mă întrebi? Nu știu că asta mi-e De ce interesant. trebuie să fac acum acest range? Dar nimeni nu supăr, pur și simplu, e că Ok, mi-e am dat interesant. numele tău. Tu ai ochii foarte frumoși. Marcel. Marcel, but you are my type. Cine a fi la date? Super, am înțeles. Asta era și pentru noi o curiozitate, dar și felul cum tu vezi, fiindcă noi ne uităm la băieți, la noi, băi, maxim prieteni, știi? Măi, stai un pic, că și cu asta o leacă de Ok, maxim hai. prieten. Există homoromantism și între bărbații heterosexuali. Cum ar fi? Îți dau mai întâi exemplu din cultura arabă. Bărbații din cultura arabă, dacă tu ești atunci, ai impresia că ești gay toți. Îi se țin de mână, îi se sărută. Există acest normă socială în cultura lor, care pentru ei, ca masculi, e ok acest aspect. Dacă luăm sala, spre exemplu, sala de forță, Da. felul în care bărbații se uită unul la altul și spun, băi, nice corp, aș vrea și eu. Asta vine într-o formă foarte homoerotică. Există homoerotism, and that's ok, n-ar trebui să ne rușinăm de acest fapt. Asta nu te face gay. Ce mă face pe mine gay este faptul că eu am emoții romantice față de un bărbat. Eu mă îndrăgostesc de acel bărbat. Știi care e ideea? Că nu știu, să te întreb dacă asta este ca la noi, fiindcă tu nu știi cum e asta, noi suntem în față de o fată, știi? Și chiar mi-e interesant dacă asta e la fel. Dar asta nu avem cum să știm, nici tu, nici... Asta e iubire, tu te îndrăgostești de fată, nu? Te îndrăgostești Da, de dar aici de o nu știu dacă diferă. Iubirea, crezi că iubirea diferă? Eu cred că e o altă formă de iubire. Posibil. Nu știu dacă diferă și nu avem cum să știm asta. Tu dezvolți sentimente romantice față de o persoană, de o femeie. Tu începi să te gândești că vrei deja familie cu acea femeie, tu te gândești că vrei să petreci timpul cu acea femeie, da? Că vrei copii cu acea Că vrei femeie. copii, așa și eu. Ok. Eu mă îndrăgostesc de cineva, dezvolt emoții, vreau să petrec mai mult timp, vreau familie, vreau să am posibilitatea să pot să mă căsătoresc dacă vreau să am posibilitatea să am copii. Eu vreau să am copii și eu planific să am copii. Bine. Adică iubirea, nu cred că iubirea dintre doi bărbați este diferită dintre iubirea dintre un bărbat și o femeie. Iubirea e iubire. Tu te expui foarte mult pe media, pe TikTok. Eu nu știu dacă mai cunosc pe cineva care este homosexual și se expună atât de deschis pe asta. Impresiile după un date reușit. În sfârșit am ieșit la un date cu un tip. Haideți să vă spun cum puteți să vă dați seama dacă un bărbat este gay sau nu. Știu că pe mulți interesează acest lucru și știu că mulți caută diferite semne. Încă un lucru foarte interesant despre bărbații heterosexuali. Spre exemplu, unii dintre ei mai exact, se simt amenințați de prezența bărbaților gay din simplu motiv că pentru prima dată cineva îi obiectivizează. Cum ai ajuns la ideea asta? Adică asta terapia așa au făcut sau... Dacă mă întrebai Te-a motivat asta sau- în 8 ani în urmă, aș spus eu niciodată n-am să fac acest lucru. Dar am avut o prietenă care mi zicea, ea știa despre mine și mi-a zis, tu ai să ajungi să faci activism și să vorbești public despre orientarea ta sexuală. Și eu nu am crezut în momentul ăla. Adică i-am spus, nu, Natalia, și cu tine, nu e adevărat. I-am ajutat foarte mult în perioada cu părinții. Eu am să termin facultatea, am să-mi găsesc un job, am să plec din țară, am să cumpăr casă, mașină și n-am să spun niciodată la nimeni nimic despre orientarea mea sexuală. Și a zis, nu, asta nu este viitorul tău. Eu am ajuns să mă expun așa public pentru că mi-am dat seama, eu nu vreau să părăsesc Moldova, eu vreau să trăiesc în Republica Moldova și dacă vreau să trăiesc într-o Moldovă care îmi place, trebuie să schimb lucrurile. Și eu sunt omul acțiunilor, adică mie nu-mi plăcea activismul care se întâmpla. Întotdeauna ce fel de activism se făcea pe vremea în care vorbeam public despre asta și am zis, eu vreau să schimb acest lucru, eu vreau să aduc o nouă formă de activism.
Eu vreau să avem o voce zilnică în online care vorbește despre aceste probleme. Și am spus, lansez Bang Bang. Și am început cu lansarea acestei platforme, un site online. Și după asta am început să vorbesc mai mult despre asta. Am realizat mai multe chestii, am înțeles mai multe lucruri. Eu tot am crescut prin acest proiect. Și am început să vorbesc mai liber, pentru că nu mi-e rușine să vorbesc despre asta. Adică chiar nu mi-e rușine. Și eu știu că mulți se uită și nu înțeleg sau râd sau comentează aiurea, dar eu știu că prin această mulțime, cel puțin un om se va găsi care va rezona cu ceea ce spun eu și asta o să-l ajute pe el să nu se simte singur sau să nu se simtă anormal. Și că dacă eu știu că pot să ajut un asemenea om, eu mă simt fericit. Iar oamenii din comunitate îmi scriu sau mă întâlnesc pe stradă și îmi zic mulțumesc pentru ceea ce faci. Recent mi s-a întâmplat la sală în vestiar. Eu vreau mă repede acasă să ajung să mănânc și cineva, noroc, Vasile, mulțumesc pentru ceea ce faci. Eu nu m-am așteptat asta în sală, în vestiar, să se întâmple. Să-mi spună cineva că admiră conținutul pe care eu îl fac. Și am spus, ok, înseamnă că eu nu ceea ce fac, nu fac în zadar. Iată, asta pe mine mă motivează. Și apropo, tu te antrenezi la sala care mă antrenez și eu. Da. Te-am văzut odată și, băi, totuși la sală mai vin și alți homosexuali. Nu sunt doar eu, by the way, acolo homosexual. Mai era chiar și un antrenor homosexual. Antrenor? A, da, și el nu mai este acum. Acum despre sală, am foarte multe crush-uri la sală. Ce înseamnă crush pentru tine? Nu, crush pentru mine este că eu mă uit, îmi place și spun aș vrea să mergem la un date și după asta să facem sex. Doamne. Dar dacă unii bărbați sunt foarte frumoși, unii au o energie foarte frumoasă. Îți place când un bărbat arată bine, corp făcut? Nu neapărat corp super sculptat, e despre energia pe care o arată, pe care o are. Uneori sunt unii foarte timizi, că sunt unii bărbați foarte timizi. Tipajul ăsta de om, care el arată bine, dar el nu știe că arată bine. Și el e timid, nu știu ce acolo se întâmplă în creierașul lui. Și eu mă uit la zi și spun, frumușelul, mititelul, tu ai nevoie de o leacă de încredere. Asta e sentimentul meu de salvator, știi? Tipa, eu vreau mă salvez, să... Ce zone ale corpului te atrage? La general, ca homosexual, nu știu. La bărbați? Da. Mai multe, dar primul lucru la care mă uit este evident că e fundul, adică un bine lucrat. Gata, mai pierdut. Fetele tot se uită la fond, apropo. Mai mult prieteni ai fete sau băieți? Pentru că deseori homosexuale sunt mai mult cu fete, din ce am observat. Nu, cred că e egal la egal. Prieteni foarte apropiați, la mine sunt egal, bărbați, fete. Heterosexuali bărbați. Am mai puțin bărbați gay prieteni, by the way. Și gen să compari fundul la unui băiat și cu o fată, care amândouă sunt bune, tu la cel de fată uiți ca la... Măi, e de întrebarea asta, dar eu ți-am spus de nenumărate ori. Adică e clar. Nu, aici vorbim, tu m-ai întrebat clar. Mă uit, mi-a plăcut, punct. La femeie văd, nice, bine lucrat, foarte bine, good for you. Dar nu ai excitare, Dar nu mă excit. Nu? Punct, da, simplu. Care este... Eu, pur și simplu, încerc să înțeleg ce îmi spui și care este tipul tău de bărbat? E ca un bărbat care asta mă atrage. Eu așa bărbat vreau lângă mine. Foarte complicat, sunt mai multe chestii în același timp. Pe mine mă atrag oamenii cu foarte mare încredere în ei. Bărbatul care arată confident, care arată cu încredere, trebuie să flirteze, trebuie să știe să flirteze. Pentru că mi se pare, flirtul pentru mine e un indicator al unei inteligenței. Cu cât el mai bine flirtează, cu atât este mai inteligent. Cred că merge în zona asta de brunet, mustață, nu foarte înalt, 1,70 m și gen mai înalt ca tine sau... 76-80, nu trebuie să fie foarte înalt. Tu ce înălțime ai? 73. Și gen vrei să fii un pic mai înalt. Da. Trebuie. Ar fi de dorit. Okay. Smart, adică din aspect fizic sunt puține trăsături. Mi s-au întâmplat cazuri în care am fost atras de un bărbat care arăta superb și nu am avut conexiune deloc. Frumusețea vine din interior și sunt unii care nu corespund cu standardul meu de frumusețe. Dar vârsta contează? Da, vârsta contează. N-aș putea să fiu într-o relație cu un tânăr. 20 și ceva, 25. Deci pentru tine de la 30 plus contează. Da, mă simt așa ca pe grind.
spus. Ca pe Grindr mă simt acum când completez ancheta. E foarte specific, Daniel. Gen mai jos de vârstă, mai jos de 30, dar ce mai jos de 30? Nu sunt capabil. E despre capacitatea emoțională foarte mult. S-ar putea să fie și mai tânăr, dar să fie inteligent emoțional și să înțeleagă anumite lucruri și să mă simt ok cu acea persoană. De asta eu nu mă prea gândesc. Așa, e că eu mă uit, analizez energia omului și spun, eu vreau să cunosc omul ăla. Eu cred că cu omul ăla m-aș simți bine. Eu cred că cu persoana aceea aș simți o conexiune și merg și descoper. Trebuie să aibă carismă, trebuie să aibă simțul umorului, trebuie să flirteze și încrederea aceasta. Asta poate fi și la vârsta 20 ceva de ani. Să ne cont că la 20 ceva poți fi mult mai ca unul de 30 ceva. Da, doar că uneori se întâmplă că unii oameni au prea multă încredere în sine, doar joacă acea încredere în sine și în timp îți dai seama. E foarte complex tot. În timp de 30 de ani, în toate date-urile la care am ieșit, terapia prin care am mers, pentru că eu cumva la 17 ani am făcut primul coming out și sunt, uite, 13 ani, da? Mi-am dat seama că lucrurile sunt foarte complexe și se poate să schimbă foarte repede. Adică nu poți să-ți dai seama niciodată dacă o relație o îți durează foarte mult sau foarte puțin. Lucrurile se pot schimba în orice moment. Și trebuie să știi să comunici. Iată un alt criteriu. Oamenii care știu să comunice. Ai fost înșelat vreodată? Pe lângă cazul care ai avut cu soția, acolo e clar, Da, care a două vieți concomitent. am fost înșelat și după care am ajuns să înșel și eu. Da. Asta de ciudă sau de ce? Asta da. Asta pentru că eu am spus... Tot persoana dat sau pe alt? Tot pe persoana aceea. Cum așa? Și eu tot arăt foarte bine. M-am simțit lezat în momentul acela, m-am simțit rănit. Se simte înșelatul oare diferă de înșelatul, nu știu, la persoană hetero? Eu cred că e la fel de dureros. Eu cred că e la fel de dureros. E mai dureros și e mai greu pentru bărbații gay, pentru că, imaginează-ți așa, tu te îndrăgostești de o persoană, de un alt bărbat, într-o lume în care alți bărbați judecă foarte mult despre asta, da? Adică, și tu spui toată încrederea în omul ăsta, în bărbatul ăsta. Și el ajunge să te înșele la un moment dat. Și el nu face pentru că, I don't know, pentru că vrea să-ți facă rău, dar are el momentele lui. Acolo psihologia persoanei e foarte complicată. Și tu în momentul ăsta, unicul bărbat care te-a iubit, cu care te-ai simțit bine, ajunge să te înșele. Când toți cei din jurul tău spun că a fi gay este greșit, asta e și mai dureros. Invalidarea asta e și mai dureroasă. Din punctul ăsta de vedere, da, că faptul mai e și presiunea dată, Da. dar ca înșel, eu cumva cred că e un plus minus pe acolo. În general... Și o femeie tu poți să crezi în ea, să crezi că asta e femeia cea mai potrivită, te vezi viața cu ea și la urmă când așa o întorsătură și asta pur și simplu pierdut tot. Corect. Sunt împotrivă ca oamenii să înșele. Deci dacă tu ai ajuns să-ți înșeli persoana cu care, nu știu, pe care cândva ai spus că o iubești sau nu știu care e motivul, ar fi bine să ai o discuție cu acea persoană și să vorbești. Hei, hai să vedem ce se întâmplă, hai să vedem ce facem, mai rămânem împreună. Eu sunt pentru etică în relații. Ce înseamnă când spun etică? Mă refer la faptul că e un caz comun în cuplurile gay. La un moment dat bărbații gay în relații își deschid relația sau devin poliamoroși sau au sex în afara relației, dar continuă să fie împreună, dar asta trebuie să fie făcută cu consimțământul celelalte persoane. Adică noi stăm, noi discutăm, noi vedem care sunt regulile și noi decidem pentru noi și pentru relația noastră că noi mai facem sex cu alte persoane. Asta trebuie să fie spus, discutat, în niciun caz ascuns, pentru că dacă tu ascunzi asta se numește înșelat, asta e dureros, asta nu e bine, sunt împotrivă. Total de acord. Cum are loc ideea? Cum voi sunteți doi împreună, spre exemplu, și voi vreți copii? Voi înfiați, voi adoptați, voi cum faceți asta? E foarte diferit. Fiecare decide cum e mai bine pentru el. Nu există o regulă. Sunt unele state în care se permite adopția, sunt unele state în care nu permit încă adopția. La noi nu se permite, probabil. Dar la noi, în general, tot procesul de adopție este unul foarte complicat din punct de vedere birocratic și legal, dar nu se permite unui cuplu, dar se permite unei persoane. Spre exemplu, eu pot să înfiez un copil, dar acolo sunt anumite criterii pe care trebuie să le îndeplinesc ca să pot să fac asta. Așa, în plan ca să faci în viitor? Am plan să am un copil, încă nu știu în ce formă el o să apară. Sunt ok să înfiez pe cineva, sunt ok să avem o mamă surogat,
sunt ok să ofer sperma mea pentru ovulația, m-am pierdut în acest termen acum, pentru prietena mea lesbiană și să avem un copilul nostru. În caz copilul se naște heterosexual. Na, să-l iubesc, nu. Am făcut o glumă. Tu să-l iubești oricum, pentru că eu înțeleg deja poziția ta și tu accepti fiecare orientare. Dar în caz că el nu acceptă faptul că el are, nu știu, părinți homosexuali. Copilul s-ar putea să treacă prin stigmă și ură la școală că are 2 tați. Dar tu ai așa situație? Cunoști pe cineva care are așa situație? Are copil și sunt doi tați. Am un prieten care el este gay și are un copil cu o prietenă lesbiană, dar că ei locuiesc în Germania. Sunt cuplu? Nu, ei nu sunt cuplu. Ok. Ei cresc împreună, dar ei nu sunt cuplu. Doar că ei locuiesc în Germania și total diferit. Doar că oricum este un pic stigmă chiar și în acele societăți. Spre exemplu, acest prieten al meu uneori îi place merge să le ia de la școală și mai poartă câte o fustă. El? Da. Și copilul i-a spus lui tata, vezi că unii colegi, gen, hai când vii să mă ei nu veni în fustă. Pentru că sunt anumiți colegi care fac anumite glumițe. Și aici nu e vorba că el nu-și mai iubește tatăl și nu cred că copilul meu nu o să mă iubească pentru faptul că eu sunt gay. În primul rând pentru că el o să crească într-un mediu în care eu o să explic că respectul uman este o valoare foarte importantă și noi respectăm oamenii pentru faptul că sunt oameni, nu pentru felul în care se îmbracă sau pe cine iubesc sau ce fac. Dar s-ar putea ciocni cu anumite comportamente stereotipice și de discriminare sau de ură din partea colegilor. De asta mă gândesc la acest aspect. De asta nu știu dacă aș face asta în Moldova, spre exemplu. Nu aș vrea să expun copilul meu unui tratament homofob de mic, chiar dacă el o să crească într-o lume, o să fie educat de mine că trebuie să respecte, pentru că este prea complicat pentru copil. Eu mă uit la bunica mea care locuiește în satul Micleușeni și care oamenii mai fac anumite glumițe când o mai văd pe drum sau când ea să mai merge la un magazin și fac anumite glumițe sau anumite apropouri despre orientarea mea sexuală. Mă enervează foarte tare acest lucru, pentru că nu este treaba lor. În același timp, evident că eu nu să mai trăiesc viața mea închis pentru că cineva din satul Micleușeni nu înțelege. Dar există această discriminare prin asociere, din păcate, dar asta este și lucrul meu. Eu activez ca să ajut și să aduc oamenilor în față experiența mea queer, pentru că, cum spune și în Biblie, cine are de înțeles, o să înțeleagă. Iar cine nu are de înțeles, pentru asta există legi să mă apere atunci când sunt discriminat sau când sunt supus un anumit comportament care îmi lezează drepturile mele. Tu ai dori mai mult ca copilul tău să fie homosexual sau hetero? Așa că nu, nici nu mă gândesc la asta. Aș vrea copilul meu să fie fericit. Ok, dar cred că e fericit ar fi mai bine dacă ar fi homosexual. De ce acest argument? Pentru că nu s-ar simți atât de diferit, poate, față de voi doi. Nu cred. Noi nu suntem diferiți în esență. Da, dar el... În esență, eu și tu suntem 2 oameni, cu realitățile noastre, ne îndrăgostim, doar că tu te îndrăgostești de femei, eu mă îndrăgostesc de bărbați. În rest avem aceleași provocări, ne gândim cum să am grijă ca să fiu perceput în societate, care este statutul meu, ce haine am să îmbrac, la lucru am să mă duc, apar anumite probleme. Avem aceleași, practic, griji și nevoi la nivel de bătavuhă zilnică, doar că cineva a decis ani în urmă că a fi gay este greșit și începe să facă. Iar asta este o propagandă. Asta este propaganda urei împotriva unor oameni pe care cineva nu înțelege. Așa că nu, adică copilul meu, eu nu-i despre aș fi mai fericit sau mai puțin fericit sau aș dori așa. Nu, eu aș dori că el să crească un copil fericit și să primească suficient și să nu-l traumatizez. Asta e cel mai important. Sora mea are 2 fetițe și noi mai râdem cu ea. Ea zice că eu cred că deja trebuie să încep să le pun într-un cont niște bani aparte pentru, anume un cont separat pentru sesiuni la terapie. Pentru că vrem noi sau nu vrem, atunci când educăm și creștem o ființă micuță care nu se naște într-o lume pe care nu o cunoaște și începe să o cunoască prin noi în primii câțiva ani de viață, vrem noi sau nu vrem, transmitem anumite traume sau anumite probleme încă nerezolvate în noi. Și eu mi-aș dori să-i transmit cât mai puțin acestei ființe care o să fie așa cum copilul meu. Mie e interesant atunci când, de exemplu, ai un partener, 2 bărbați, voi vă iubiți, este aceleași
proceduri gen veniți, vă cununați la biserică, ambii sau cum? Nu, cu biserica nu o să permite asta niciodată. Deși unele biserici, spre exemplu, biserica mormonă permite căsătoria Asta la noi sau nu la noi? Avem și noi mormoni în Republica Moldova. Ok. Biserica catolică permite deja binecuvântarea cuplurilor în unele cazuri. Biserica noastră creștin-ortodoxă nu o să facă asta, sau nu știu câți sute de ani trebuie să treacă, dar căsătoria nu e doar cununia în biserică, căsătoria înseamnă și înregistrarea oficială și asta deja Deci, este recunoașterea. la voi se primește doar înregistrarea oficială, așa? Da, în unele state, spre exemplu, este posibilitatea de a merge și de a te înregistra, adică soț. În alte state este parteneriatul civic. Noi ne dorim să avem un parteneriat civic. Și asta e beneficiul tuturor. Nu e doar în beneficiul meu. Beneficiul meu este că am acest... Beneficiul de ce? Beneficiul tuturor este că oamenii, fiind acceptați, un segment de populație fiind acceptată, ea poate să nu se mai ascundă și poate economic să contribuie mai mult la dezvoltarea statului. Multe persoane, spre exemplu, aleg să emigreze din Republica Moldova pentru că vor să se căsătorească într-un stat care le permite asta. Imaginează-ți că eu nu trebuie să mă mai ascund de mâine. Eu o să am acces mult mai ușor la studii, eu nu o să-mi fie frică, o să fiu discriminat în societate și atunci eu o să pot să contribui și mai mult. Plus, eu plătesc fucking taxe. Eu lucrez, eu plătesc taxe la acest stat și statul este obligat să-mi ofere aceleași drepturi ca la toți cetățenii. În Constituție scrie, toți cetățenii sunt egali în drepturi, doar că nu chiar toți sunt egali în drepturi. De motivul dat întâlnit să emigrez. Este acest gând să emigrez, nu doar din acest motiv, dar în același timp mi-aș dori ca în Republica Moldova acest stat să permită căsătoriile. Eu mă consider patriot și de asta eu nu am plecat până acum din Republica Moldova, pentru că eu țin la țara mea. Și aș vrea ca țara mea să nu mă mai discriminez. Dar asta o simți maxim sau așa, parțial? Discriminarea aceasta, De la 1 la 10, acestea în drepturi, cum o simți așa? e maxim pentru mine. E maxim? Da. Poate e maxim de motiv că tu te expui pe media, online, deschis. Da, chiar și dacă eu nu mă expun și chiar dacă eu nu aș vorbi deschis despre asta, drepturile mele îmi sunt încălcate. Dă-mi exemple de care drepturi anume. Eu, spre exemplu... Am înțeles, căsătoria, da, asta nu poți face. În continuare există discurs de ură împotriva persoanelor din comunitate și aceasta este o încălcare a dreptului meu de a fi. Ce înseamnă din comunitate? Gen, voi aveți o comunitate a voastră care... Nu e o comunitate care se întâlnește și discută, dar membrii sau persoanele LGBTQ+, hai să spunem așa. Ok, și sunteți mulți? Adică e comunitate mare? Mulți, puțini. Mie e foarte greu să răspund în cifre. Nu avem o statistică. Asta Nu, gen, zeci de persoane, dar sute de persoane. noi zicem că cercetările arată că există în fiecare societate între 7 și 10% de persoane sunt LGBTQ+, sau se identifică. Asta dacă vorbim așa, în linii generale. Spre exemplu, în Marea Britanie se fac cercetări de genul dat și pe diferite segmente a societății avem diferite numere. Spre exemplu, până la vârsta de 25 de ani, multe persoane se identifică ca bisexuale. După 25, numărul scade, spre exemplu. Ei leagă acest lucru de faptul că în societatea britanică există această libertate de a fi tu și tu poți să experimentezi fără rușine. Și după asta îți dai seama, vezi că ești, nu știu, alegi să căsătorești cu un bărbat în loc de o femeie dacă ești bisexual. Dar astea sunt cercetări care eu nu vă atrag foarte mare atenție pentru că eu, în primul rând, sunt ființă umană și Constituțiile fiecăror state spune că demnitatea fiecărui om trebuie respectată. Plus, Carta Internațională a Drepturilor Omului, care ne garantează drepturile tuturor, ne spune că fiecare este egal în drepturi. Adică în momentul în care tu te naști egal în drepturi cu fiecare. Există prejudecăți, există stereotipuri, există frică și oamenii aleg să vulnerabilizeze un grup și așa vulnerabil. Într-o societate în care noi alegem și discriminăm un grup vulnerabil, hai să vorbim, nu știu, și despre femei, da? Este o societate care nu prosperă din punct de vedere a progresului. Înțelegi? Pentru că noi cheltuim anual foarte mulți bani pe faptul că cineva discriminează sau cineva provoacă discurs de ură împotriva cuiva, acel persoană merge în judecată, adică ura, discriminarea ne costă foarte mult. Tu ai alege, de exemplu, un partener lângă tine care el nu este doar homo, dar este bisexual. Da. Dar hetero nu are cum să fie, așa? Dacă odată ce... Adică, nu știu, să fie cineva care vrea să Dacă el e hetero și după care mă întâlnește pe mine și se îndrăgostește, înseamnă că nu era chiar hetero. Hai așa. Era un gay care alegea să identifice ca hetero pentru că fiind hetero deja nu ești supus discriminării. Asta se numește rușine
rușine internalizată. Dar nu este. Sau dacă a fost și la un moment dat și-a dat seama, nu știu ce s-a schimbat în viața lui și automat a devenit gay, dar ți-am zis, nu devii așa peste noapte. Uite, am așa, nu știu, o întrebare. De exemplu, presupunem eu sunt homosexual și ajung la tine cu așa o mașină. Eu nu te-aș cuceri cumva, nu te-aș impresiona. Careva o imagine, un statut, Mai trebuie pe lângă asta. Mai o trebuie? discuție, un flirt. Pe mine nu mă impresionează asta, mașina. Pe mine mă impresionează persoana din fața mea. Adică pe bune, adică chiar pe Eu asta bune. apreciez foarte mult și pe partea noastră heterosexuală la fel. Pentru mine nu contează, asta e un obiect care deplasează punctul A în punctul B. De acolo, uite, în societatea Iată. noastră, asta este. Trebuie mai mult pe lângă asta. Așa, am fost, spre exemplu, am avut un flirt și o relație foarte scurtă cu un tip din Grecia. Superb. Tipul era prezentator TV, avea mașină, avea un apartament super cute. Era relația de vis. Dar nu a funcționat. La Era nivel cea de scânteie inteligență sau ce? emoțională, omul ăla era undeva așa, mai... Nu eram la același nivel de inteligență emoțională, aveam valori total diferite, nu m-a impresionat. Adică mi-a spus, nu, mulțumesc, nu vreau. Deci contează mult mai mult ca să fie ceva pe interior decât ceea ce este prin jur, obiecte scumpe și tot așa. Pentru mine personal, da. Și pentru mine la fel. Noi dacă intrăm pe TikTok și ne uităm la videourile tale, în comentarii, acolo e jale. Acolo e junglă. Acolo e jale. Da. Acolo tot țară în cap, acolo tot Da. nimeni nu te ia în serios. E cum nimeni? Mare parte, așa, eu am observat asta. Mai este o chestie. Am învățat asta la cursurile de social media și de media și tot. Procentajul oamenilor care au o părere bună despre anumite videouri care comentează e foarte mic. Sunt predispuși spre a comenta aiurea negativ mai mulți oameni decât ăștia care au o părere pozitivă. De asta nu ne se creează impresia că atât de mulți sunt împotrivă. Dar sunt atât de mulți care pur și simplu nu comentează, dar au o părere pozitivă despre asta. E că asta e un lucru care l-am învățat și care mă ajută să știu că ceea ce fac bine și nu trebuie să mă uit la comentariile negative. Ți-ar nu ți-e greu? Nu. Tu înțelegi, sunt creatori de conținut care încep și pe dâns și asta influențează, dar încă să mai fii și homosexual, să mai fii și de altă orientație. Asta e dublu stres. Nu. Probabil că pe tine te-a ajutat terapia, dar de obicei eu am în cercul meu persoane care încep pe media să afișeze, să arăte, chiar dacă sunt hetero, tot ok. Dar pur și simplu că doar faptul că ei sunt criticați, asta pe și foarte mult încurcă. Oamenii trebuie să înțeleagă că aceste comentarii negative nu sunt despre ei. Aceste comentarii negative sunt reacția oamenilor și atitudinea lor față de ei însăși. Un om care comentează de ură înseamnă că omul și-ala să urăște pe dânsul. Un om care se iubește, un om care înțelege cum funcționează realitatea și un om care se stimează pe el, pe sine. El niciodată nu își permite să fie răutăcios cu alți oameni. Dar un om care nu e înțeles, care e în depresie, care e în stres constant, care e în frică constantă, el mereu o să-și reversă frustrările în online. Mie mi-e milă de unii oameni care scriu. Când scriu niște comentarii, tocmai eu zic, Doamne, ce se întâmplă în realitatea omului ăsta? De ce el suferă atât de mult? Că el comentează asta. Tu să nu fac terapie, avea să, nu știu, să fii total altfel. Dacă nu făceam terapia, cred că trăiam și eu în frică, în nesiguranță, aveam și homofobie internalizată, aș fi spus și eu, nu merg la Pride, că e prea colorat. Spre exemplu, sunt unii gay care mi-au scris mie că din cauza ta, că tu ești prea vocal, adică eu sunt prea vocal, apoi noi suntem discriminați. Eu înțeleg frica din spatele acestui comentariu, dar nu e chiar așa. Adică eu, dacă n-aș fi mers la terapie, n-aș fi fost la episodul tău de podcast azi. De asta eu m-am apreciat mult fapt. Nu știu care ar face, eu nu știu dacă ar mai face cineva din comunitatea voastră chestia dată. Nu știu. Mai a fost Fiindcă oameni. eu probabil și-am avut invitați care au fost. Cumva, nu știu, dar... Că trebuie să mă uit și să scriu. Dar nu mi-a spus asta direct, pentru că oamenii ascund asta. Dar că tu faptul că spui așa în detalii în multe chestii, noi cu toată echipa de filmare, pur și simplu, wow. Sunt oameni care discută despre asta. Unii oameni s-ar putea chiar și tu să Cel mai important că aici e Moldova. și să nu se simte confortabil să facă asta. De asta îi mulțumesc pentru invitație, by the way, pentru că eu sunt convins că oamenii care o să uite, o să fie care să înțeleagă, o să fie care nu o să înțeleagă. Și eu tare sper că te-am ajutat să înțelegi anumite lucruri pentru tine. Eu nu mă uitam rău la chestia dată, ca tu să înțelegi corect. Păi, Doar că doar că multe întrebări, aveam multe curiozități, adică nu vroiam să văd cum e asta și cred că mulți alții la fel chestia dată. Știi o frică foarte mare pe care o au familiile hetero, ca copilul lor să nu fie homosexual sau de altă orientare. Tu vii dintr-o așa familie în care atâi tu sunt hetero, dar tu ești mai între. Cum ei să gestioneze situația dată? Le-a fost greu. Ei tot au trecut prin procesul de acceptare socială, acceptarea ideii că eu sunt gay, noi am lucrat cu ei, eu am lucrat cu ei, eu acum lucrez cu ei, încerc să le explic anumite lucruri. Și cazul meu este unul pozitiv, pentru că până la urmă părinții mei
m-au acceptat și au spus, da, noi poate nu înțelegem foarte multe lucruri, dar noi pe tine te iubim și asta contează cel mai mult. Oamenii creează o familie, nasc un copil și își pun toată nădejdea în acest copil, toate așteptările în acest copil și îl vor fericiți. Acum, copilul ăsta, el e independent de realitatea lor. El crește cu gusturile lui, el crește cu... Vine adolescența, se începe la nivel hormonal schimbările și dintr-o dată tu să spui, gata, nu te mai iubesc, pentru că pentru mine contează mai mult ce spune tanti Zenica pe care o văd odată în an sau și comentează tanti Maricica pe Instagram și TikTok, decât tu care te-am născut, ești copilul meu. Iată aici, mi se pare asta foarte fucked up și greșit. Cum tu, care spui, te iubesc copilul meu și tu, pentru tine contează mai mult ce spune gura satului sau altcineva. E ca creierul meu asta nu poate să înțeleagă. Mie mi se pare asta așa de greșit. What the fuck? Tu pe mine m-ai făcut și după care să începe reproșul că nu e copilul ăsta nu știu cum. Măi, eu uneori am zis mami foarte dureros și dar asta a îndreptat relația. Am spus, eu nu am ales să mă nasc, tu ai ales să mă naști. Tu pe mine ai ales să mă faci. Fii responsabilă. Eu nu sunt cum vrei tu, eu să fiu, dar tu pe mine mă rănești încercând chipurile că mă ajuți, tu pe mine mă rănești. Și tu spui, păi, ai să fii nefericit. Și normal că să fiu nefericit dacă părinții mei să fie și ei homofobii, primii homofobi care o să arunce cu pietre în mine. Dar îi înțeleg și de unde vine asta. Pentru că în societate despre asta nu se vorbește și în societatea asta se consideră greșit și ei când află că copilul lor este așa, tot ce văd ei sunt toate aceste stereotipuri, care de fapt ele nu sunt reale. Ca asta încercam să-ți spun când m-ai întrebat de Cătălin și de Johei și de nu știu ce. Nu există criterii după care eu pot să spun omul ăsta e gay, omul ăsta e lesbiană, omul ăsta e trans, omul ăsta e queer. Nu există. De ce ne-ar interesa? Eu aș contrazice aici că există. Hai contrazicem. Uite, unghiile tale, ele sunt foarte îngrijite. Arată bine. Dacă să luăm la oricare bărbat, cam așa, chiu cu vaie, știi cum? Cercelul care este aici, la fel mult să spună, băi, cum ți-am spus pe urechea dreaptă, înseamnă că tu ești. Adică sunt careva criterii care oricum definesc chestia dată. Hai despre unghii. Și mustața, în primul rând. Oi, mustața, asta e ceva. Hai despre unghii. Unghiile. Da. În general, acum se consideră în cultura noastră că asta înseamnă un comportament feminin sau femeile au unghiile vopsite. Bullshit! Unghiile, make-up-ul, tocurile, hainele super pompoase și frumoase au fost inventate de bărbați. Dragii mei, regii de la curte întotdeauna purtau tocuri ca să fie un pic mai înalți, își făceau unghiile, coafuri, cum se cheamă astea, peruci. Pentru că în momentul ăla, în cultura aia, aceste manifestări de stil erau considerate masculine. Acum în societatea noastră, pentru că există un marketing întreg de beauty, care au apărut mai întâi pentru femei, dar el acum este și pentru bărbați. Ce îl deranjează pe un bărbat să meargă să-și facă unghiile? Poate pentru că există ideea asta în societatea noastră că un bărbat trebuie să fie un pic mai râdic sau mai frumos decât o maimuță. Dar amuia, hai să întreb altceva. S-ar uita o femeie modernă, contemporană la un bărbat care nu are grijă de el? Se împart, aș spune, pe fronturi. Sunt care atrag atenție la îngrijire, la diferite chestii, sunt care, băi, bărbatul trebuie să aibă păr, pe piept, pe picioare, pe corp. Cineva se epilează. Gata, am intrat. Cineva se epilează. E ca epilarea asta tot e un criteriu pentru homosexuali sau nu? Epilarea pe picioare. Nu. Am o prietenă care lucrează la salon și ea mă convinge pe mine, vrei? Hai să-ți fac epilare. Și spun, nu vreau. Eu nu vreau să-mi faci epilare. Eu nu vreau. Eu vreau să am tot părul meu pe mine. Adică asta nu este un criteriu. Ce vreau să spun eu? Că aceste norme, cine le decide? Cineva cândva în trecut a spus și îți spun, foarte mult e marketing, foarte mult e politică. Faptul că eu am unghiile făcute, sunt alți bărbați heterosexuali care la fel au unghiile negre vopsite sau diferite culori. Sunt rockerii care au unghiile vopsite. Adică acesta nu este un criteriu care te face bărbat sau nu te face bărbat. Nu există asta. Și mai este o chestie, dacă vorbim totuși despre bărbați. Toată această idee că eu trebuie să fiu bărbat, eu trebuie să fiu într-un anumit mod, eu trebuie să corespund. Pentru că dacă n-am să corespund, înseamnă că nu o să fiu atractiv sau nu o să-mi găsesc soție sau nu o să... Toată presiunea asta, ea este greșită. De asta bărbații au cea mai scurtă durată de viață și de asta bărbații după 40 cad în depresie, mulți au depresie, ajung în depresie. Și în momentul ăsta nu merg la un medic să ceară ajutor pentru că de ce? Și mujicii nu plâng.
Mujâșii fac baie în apă cu gheață, spre exemplu. Nu, e că toate chestiile astea așa de mult îmi limitează experiențele. Spre exemplu, să spunem că e că tu ești un bărbat nu prea tare frumușel, dar ai o carieră foarte bună, nu-ți reușește să ai cea mai luxoasă mașină și nu-ți reușește să impresionezi. Te faci asta mai puțin bărbat? Nu. Pur și simplu tu suferi din cauza unui sistem. Cineva gândește pentru tine. Cineva gândește despre cum tu trebuie să fii ca să te poți să te numești într-un anumit fel. Nu. Eu decid pentru mine cum eu sunt în primul rând. Și dacă eu nu corespund, eu nu corespund cu foarte multe criterii și foarte multe lucruri, chiar și în comunitatea LGBT sau în comunitatea gay. Dar eu știu cine sunt și eu nu o să încerc să-mi trăiesc viața mea ca să-i plac cuiva din exterior care la orice moment când o să apară ceva mai strălucitor, o spune: bai, am plecat. Asta e o problemă foarte des întâlnită. Cea mai des întâlnită și mulți pierd din cauza asta. Iată de ce pentru mine, când m-ai întrebat care este tipul meu de bărbat, ar fi și bărbatul care poate să fie vulnerabil, care poate să spună: eu nu pot, eu am obosit, mi-e greu. E uman să cere ajutor, dar nu, bărbatul trebuie să fie puternic, bărbatul trebuie să găsească o soluție, bărbatul trebuie să lucreze până moare, până chică, până nu mai poate trăi și gata. Astea sunt foarte multe cazuri în care mulți bărbați suferă. Bărbații suferă, din păcate, și că despre asta nu se vorbește. Pentru că a vorbi despre suferința bărbaților înseamnă arăta slăbiciunea bărbaților. Dar slăbiciunea este umană. Noi suntem oameni în primul rând. Noi suntem oameni. Bărbații nu sunt roboți. Știi cum în Moldova spune? Merge pe drum un om și o femeie. Nu, mergeau doi oameni. What the fuck? Pentru că automat se pune presiunea că bărbatul trebuie să fie într-un anumit mod. Nu trebuie să fie sub nicio formă. Vasile, uite, fiecare dacă întrecem pe aici, niciodată mă gândeam că clădirea asta care e aici, Visavidiu Semeu, unde am învățat și eu student făcut, ca e cumva să trebuie pentru comunitatea voastră. Cel mai corect așa spune, că am învățat termenul nou, comunitatea voastră. Eu vreau să fiu înțeles corect, asta repet iar, și asta nu este promovare, nu este promovare la local. Asta simplu este interesul meu. Vasim ne-a spus: băi, putem să mergem în locație dată, pentru că aici e comunitatea noastră. Eu n-am înțeles fel de comunitate, când am arătat casa, să zis că nu. Ok, fine. Respectiv, eu îți doresc doar succes, vreau să fii real fericit, ce te faci fericit, asta să faci. Pentru că asta trebuie noi toți să facem. Fiecare deja alege. Eu am spun că dacă nu asta nimic nu o schimbe, fiecare deja trebuie să aleagă așa cum el simte, fiecare face decizia în parte pentru el. Eu îți mulțumesc foarte mult, îți doresc succes, numai bine și deja să fie totul bine și să primești cât mai puțin hate, așa aș spune eu, și să fii privit tot mai bine și mai bine. Mulțumesc. Asta e tot ce pot spune eu. Aprecierea, comentariu, distribuirea, fiindcă asta a fost făcut doar din pur curiozitate pentru mine, toată echipa și inclusiv pentru voi.